consilieri, stimați invitați, știți reprezentanți ai mass media, am fost în putericire către președintele Consiliului Județean Vrancea, domnul Marian Lucrișan, să conducă aceste ședințe. Prin urmare, vă rog să-mi permiteți să intrăm în procedurile legale de desfășurare a ședinței ordinare a Consiliului Județean Vrancea de astăzi, 20 septembrie 2017. Consiliul Județean a fost convocat astăzi. Domnule vicepreședinte, dacă vă permiteți. Avem un coleg care are un deces în familie, tatălui a decedat. Cred că ar fi potrivit dacă se reacordă toți colegii să păstrăm două vedere. Cu siguranță, domnul consilier, știți? Toate la timpul lor, cu siguranță, se vor rezolva ca în viață. Consiliul Județean a fost convocat astăzi, 20 septembrie 2017, ședință ordinară, prin dispoziția numărul 552 din 19 septembrie 2017, în temeiul legii administrației publice locale, numărul 215 din 2001, și a regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Județean Vrancea. Din 33 de consilieri în funcție, sunt prezenți 28, de ședința are vorul necesar în sfârșurări. Absent sunt Marian Lucrișan, președinte, doamna consilier Ina Stoica, domnul consilier Victor Ciumac, domnul consilier Oprea Ion și domnul Nica George Claudiu. Iată, domnul consilier Nica trece pentru un moment dificil în viața domniei sale. Tatăl i-a decedat, îi suntem alături și sperăm să treacă cât mai repede pentru peste acest eveniment neprevăzut. Prin urmare, vă rugăm să ținem momentele cu plăcere. Vă mulțumesc! În conformitate cu prevederile legii, numărul 215 din 2001, dau cuvântul secretarului județului pentru a propune este aprobarea procesului verbal la ședința ordinară din data de 17 august 2017. Doamna secretară a județului, aveți cuvântul. Domnule președinte de ședință, doamnelor, domnilor consilieri, dacă aveți observații cu privire la cele consemnate de secretariatul tehnic în procesul verbal al ședinței din 17 august, înțeleg că nu, domnule președinte de ședință, vă rog să spuneți. Am înțeles. Supun la vot procesul verbal la ședința ordinară din data de 17 august 2017. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva. Procesul verbal la ședința ordinară din data de 17 august 2017 a fost adoptată cu unanimitate. Doamne și domnule consilier, pe ordinea de zi a ședinței de astăzi sunt înscrise următoarele proiecte de hotărâre. La punctul 1, modificarea componenței Comisiei Paritare pentru întocmirea propunerilor de arbitrare a Serviciului de Transport Public Județean, prin curse regulate și validarea componenței acesteia. La punctul 2, desemnarea unui membru titular și a unui membru supleant în cadrul Consiliului Județean Vrancea în Consorțiul Regional de Inovare. La punctul 3, desemnarea reprezentanților Consiliului Județean Vrancea în Consiliul de Administrație al Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Elena Doamna Focșan pentru anul școlar 2017-2018. La punctul 4, încheierea protocolului de colaborare între Consiliul Județean Vrancea și Serviciul de Telecomunicații Speciale pentru realizarea în comun de activități, servicii, proiecte care să ducă la asigurarea de servicii de tehnologia, informației și comunicație. La punctul 5, rectificarea bugetului propriu pentru finanțarea unității administrativ-teritoriale județul Vrancea și a instituțiilor de sub autoritatea Consiliului Județean Vrancea pe anul 2017. La punctul 6, transformarea unor posturi din statul de funcție al aparatului de specialitate al Consiliului Județean Vrancea. La punctul 7, transformarea unor posturi din statul de funcție al Muzeului Vrancea. La punctul 8, transformarea unui post de economist specialist 1A la compartimentul financiar, contabil, resurse umane, salarizare și administrativ din statul de funcție al Centrului Cultural Vrancea, în post de inspector de specialitate 1A. La punctul 9, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economice și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studii de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu de trafic, documentație de avizare a lucrărilor DALI, pentru obiectivul de investiție, modernizare drumului județean 241A, limită județ Galați, Sârdioara, limită județ Bacău, în lungime de 14,45
kilometri, Comuna Tărâsoaia, Comuna Vorbița, Județul Vrancea. La punctul 10, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economic și a categoriei de cheltuieli la faza elaborare, studii de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu hidrologic, studiu de trafic, studiu de fezabilitate pentru obiectivul de investiție construire pot peste râul Domoșița, pe drumul județean 119C, sat Angheleș, Comuna Vigineș, Județul Vrancea. La punctul 11, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriei de cheltuieli la faza expertiză tehnică, elaborare studii de teren, studii topografic, studii geotehnic, studii hidrologic, studii de trafic, studii de fezabilitate pentru obiectivul de investiție, construire pot peste părâul Alba, pe drumul județean 205K, sat Măreș, Comuna Recoasa, Județul Vrancea. La punctul 12, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriei de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studii de teren, studii topografic, studii geotehnic, studii hidrologic, studii de trafic, documentație de avizare a lucrărilor de alii pentru obiectivul de investiție, modernizare drumul județean 204F, în lungime totală de 4,9 km, din care sector Slobozia Ciorăști-Armeni, în lungime de 2 km, Comuna Slobozia Ciorăși și sector Moreavu Bugești, în lungime de 2,9 km, în Comuna Bugești, Județul Vrancea. La punctul 13, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studii de teren, studii topografic, studii geotehnic, studii de trafic, documentație de avizare a lucrărilor DALI pentru obiectivul de investiție, reabilitare și modernizare drumului județean 205S, Focșan, Câmpeneanca, Vâlteșcoiu, Mâncianca, intersecție drumul județean 205B, în lungime de 13,20 km, județul Vrancea. La punctul 14, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza elaborare studii de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu hidrologic, studiu de trafic, studiu de fezabilitate pentru obiectivul de investiție, construire pod din beton armat pe drumul județean 205D, peste Torentul Adânc, Comuna Sculberg, Județul Vrancea. Actualizarea devizului, la punctul 15, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza documentației de avizare a lucrărilor DALI pentru obiectivul de investiție, reabilitare și reconstrucția obiectivelor de infrastructură rutieră în zona localităților Paltin, Doaga, Valea Sării, pentru obiectivul numărul 2, intitulat Reparare pod pe drumul județean 205D, Valea Sării, lucrări de consolidare și reabilitare. La punctul 16, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studii de teren, studiu hidrologic, studiu topografic, studiu geotehnic, documentație de avizare a lucrărilor DALI pentru obiectivul de investiție modernizare drumul județean 205C, intersecție drumul județean 204E Panciu, intersecție drumul județean 205H Mobilița, lungime 7,27 km, Comuna Mobilița, Județul Vrancea. La punctul numărul 17, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studiu de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu hidrologic, studiu de trafic, documentație de avizare a lucrărilor DALI. Pentru obiectivul de investiție, modernizare drumul județean 205L, sector Vâncioaia-Spinești, lungime de 3,6 km, Comuna Vâncioaia, Județul Vrancea. La punctul 18, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studiu de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu de trafic, documentație de avizare a lucrărilor DALI pentru obiectivul de investiție, modernizare drumul județean 202F, în lungime totală de 7 km, sector Comuna Ciureș, sat Mihălceni, Comuna Bălești, Județul Vrancea. La punctul 19, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza documentației de avizare a lucrărilor DALI, studii de teren, studii geotehnic, studii topografic, studii hidrologic, studii de trafic, pentru obiectivul de investiție, modernizare drumul județean 204D, sector Vulturu, Hângulești, Malul, în lungime de 9,6 km, Comuna Vulturu, Județul Vrancea. La punctul 20, actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studii de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu de trafic, documentație de avizare a lucrărilor DALI, pentru obiectivul de investiție, modernizare drumului județean 215, în lungime totală 12,9 km, din care Comuna Bolotești, sector intersecție drumul național 2D, Putna-Ivâncești, în lungime de 4,5 km,
Comuna Daroafa, sector Făurei, Daroafa, Precestanu, în lungime de 5,7 km, Comuna Vilcovu, sector intersecție drumul național 23, intersecție drumul național 23A, în lungime de 2,7 km, județul Vrancea. La punctul 21, aprobarea strategiei de evoluție tarifară 2016-2020 a serviciului de alimentare cu apă și canalizare a SECE, compania de utilități publice ESA Focșani. La punctul 22, aprobarea solicitării de transmitere a imobilului pe direct pe stația preferată Focșani cu terenul afelând din domeniul public al statului și administrarea Ministerului Transporturilor, în domeniul public al județului Vrancea și administrarea Consiliului Județean Vrancea. La punctul 23, aprobarea depunerii proiectului Transparență și Integritate în administrația publică locală din județul Vrancea, spre finanțare din programul operațional Capacitate Administrativă 2014-2020. La punctul 24, solicitarea de transmitere din domeniul public al orașului Mărășești, în domeniul public al județului Vrancea, a terenului în suprafață de 75 hectare pășune, situată în instabilanul orașului Mărășești, în vederea realizării Parcul Memoriei Naționale. La punctul 25, modificarea anexelor 3, 4 și 5 din hotărârea Consiliului Județean Vrancea numărul 173 din 17 august 2017 privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli după încheierea contractelor de achiziție pentru obiectivul de investiție cu construire pod din beton armat pe drumul județean 205E peste pârâul Vizăuți, sat Vizantea Răzășească, comuna Vizantea Leve, județul Vrancea. La punctul 26, modificarea anexelor 3, 4 și 5 din hotărârea Consiliului Județean numărul 174 din 17 august 2017, privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli după încheierea contractelor de achiziție pentru obiectivul de investiție, consolidare și reabilitare pod din beton armat pe drumul Județean 205B peste pârâul Pietroasa, sat Faraoanele, comuna Fruteșcoiu, județul Vrancea. La punctul 27, exprimarea acordului de principiu cu privire la realizarea unui monument de comemorare a princenilor care au murit în diaspora. La punctul 28, publicarea în format deschis a tuturor informațiilor publice pe site-urile Consiliului Județean Vrancea și al instituțiilor subordonate, transmiterea în format deschis a materialelor pentru ședințe, transmiterea trimestrială a raporturilor de activitate ale instituțiilor subordonate, fiecărui consilier județean. La punctul 29, organizarea Festivalului Zilei Turismului și Tradițiilor Vrâncene. Doamnă și domnule consilier, supun la vot proiectul ordinii de zi. Ce este pentru? Împotrivă? Dacă se abține cineva? Cu unanimitate de voturi, proiectul ordinii de zi a fost aprobat. Doamnă și domnule consilier, precizez că toate proiectele hotărâri înscrise până de ziua ședinței de astăzi pot fi dezbătute, deoarece a fost întocmiterea, parcurile compartimentului de specialitate și avizele comisiilor de specialitate ale Consiliului Județean Vrancea, care au fost depuse la secretarul județului. La punctul 1. Avem proiectul de hotărâri privind modificarea componenței comisiei paritare pentru întocmirea propunerilor de atribuirea serviciului de transport public județean prin curse regulate și validarea componenței acesteia. Prin proiectul de hotărâre au fost propuși ca din Comisia Paritare să facă parte din calitate de membru titular și ca membru supleant, doamnele Mărescu Valerica și Tudor Oana Maria, din partea Autorității Rutiere Române Vrancea, domnii Balcan Alin Marian și Cârjean Mihai, funcționari publici din cadrul Autorității Județene de Transport a Consiliului Județean Vrancea. Dacă aveți observații? Nu? Propuneri? Altă persoană? Înțeleg că nu. Rog Secretariatul Tehnic să procedeze la întocmirea buletinilor de vot. Până la întocmirea buletinilor de vot, vă propun să trecem la punctul numărul 2. Supun la vot trecerea la punctul numărul 2. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. La punctul numărul 2 avem proiectul de hotărâre privind desemnarea unui membru titular și a unui membru supleant în cadrul din cadrul Consiliului Județean Vrancea în Consorțiul Regional de Inovare. Aveți observații? Deoarece acest punct de ordine de zi necesită desemnarea două persoane prin vot, vă propun să facem nominalizare pentru întocmirea operativă a buletinului de vot către Secretariatul Tehnic.
Vă propun să faceți propunere. Domnul Bălan, domnul consilier Bălan. Mulțumesc. Având în vedere că prin dispoziția domnului președinte al Consiliului Județean Vrancea, domnii vicepreședinți au în subordine aparatul de specialitate din cadrul Consiliului Județean Vrancea, aparat care colaborează, care se ocupă și de activitățile Consorțiului Regional de Inovare, eu propun ca membru titular să fie domnul, bineînțeles, având și vedere și experiența dumnealor, propun ca membru titular să fie domnul vicepreședinte Emil cel Mare și membru supleant domnul vicepreședinte Cristian Dănuțu. Vă mulțumesc. Poate propune? Da? Domnul consilier Costan? Vă apreciem experiența invocată de colegi mai înainte din vorba de inovare. Noi propunem pe domnul consilier Ciprian Iepure ca membru titular, iar pentru supleant nu facem nicio propunere. Bine, mulțumesc. Vă rog secretariatul tehnic să procedeze la întocmirea buletinului de vot. Până la întocmirea buletinului de vot, vă propun să trecem la punctul numărul 3. Dacă sunteți de acord, cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva. Mulțumesc. La punctul numărul 3 avem proiectul de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Județean Vrancea în Consiliul de Administrație al Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Elena Doamna Focșani pentru anul școlar 2017-2018. Dacă aveți observații, propune? Da, doamna consilier Vrancea Dumnezeu? Propun pe domnul consilier Liviu Bostan. Atât? O propunere? Da. Da, domnul consilier Ducanu? Din partea grupului PSD, avem să propun pe domnul consilier Ciani Doru Bălan, având în vedere că dumneavoastră a mai fost în acest consiliu și pentru că este vorba de instituție școlară și pe domnul profesor Antaciu Covadrian. Da, mulțumesc. Rog secretariatul tehnic să procedeze la întocmirea buletinului de vot. Până la întocmirea buletinului de vot, propun să trecem la celelalte puncte ale ordinei de zi de astăzi. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se aduce cineva, vă mulțumesc. La punctul 4, avem proiectul de hotărâre privind încheierea protocolului de colaborare între Consiliul Județean Vrancea și Serviciul de Telecomunicații Speciale pentru realizarea în comun de activități, servicii, proiecte care să conducă la asigurarea de servicii de tehnologia informației și comunicații. Dacă aveți observații. Înțeleg că nu. Să pun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, cu unanimitate proiectul de hotărâre a fost adoptat. Mulțumesc. La punctul numărul 5 avem proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului propriu pentru finanțarea unității administrative teritoriale județul Vrancea și a instituțiilor de sub autoritatea Consiliului Județean Vrancea pe anul 2017. Dacă aveți observații. Da, domnul consilier Bostan? Dar consider că s-a pierdut oportunitatea la această rectificare pentru a îndrepta niște lucruri din punctul nostru de vedere al grupului de consilier liberal, niște erori în privința bugetului Consiliului Județean Vrancea, erori de strategie și pe termen lung care vor afecta județul. Dacă majoritatea tot nu a găsit de cuviință să îndrepte măcar o parte din aceste erori, n-aș vrea decât să amintesc că s-au propus vreo 600.000 de lei pentru Centrul Cultural Vrancea, se spune acolo un referat pentru a continua niște acțiuni de tradiție. Nu sunt prea multe precizări și în această situație considerăm că se încearcă să se facă o tradiție din risipirea banului public pe niște acțiuni nerelevante pentru cetățenii județului, nici pentru imaginea județului nostru, dacă asta se va dori. Am avut, afară de istoria acestor acțiuni, recent am văzut cu ochii mei niște acțiuni finanțate de bugetul Consiliului Județean cu ocazia centenarului, care mi s-au părut nerelevante, inconsistente și de niciun folos pentru cei care eventual ar fi participat la ele. Participarea, oricum, a fost destul de slăbuță. Am văzut simpozion științific național, așa se numea, destul de pompos, conținutul comunicărilor de acolo
cred că a făcut un elev de clasa 10-a să ia o notă în jur de 5 la istorie. Acesta este doar un motiv pentru care găsim că nu este oportun să dăm votul acestui proiect de rectificare al bugetului Consiliului Județean. Da, mulțumesc. Alte observații? Domnul Păsăre Bogoianu. Stimați colegi din opoziție, eu personal constat că ori v-a murit muza inspirației, ori nu ați studiat foarte bine documentele care v-au fost trimise la de-a lungul activității în acest mandat. De fiecare dată ridicați aceeași problemă. De fiecare dată vă agățați de un aspect care, după părerea mea, este semnificativ pentru județul Vrancea. Acum ați găsit o chichiță legată de cei 600 de mii de lei care au fost, care vor fi prin această rectificare a bugetului repartizat Centrului Cultural Vrancea. O categorisiți ca fiind o risipire de bani. Nu știu ce înțelegeți dumneavoastră prin risipire de bani atunci când este vorba de cultură. Pentru că o să urmeze Festivalul Bacchus. Iar Centrul Cultural este cel care organizează acest festival. Cu ocazia acestui festival, toate manifestările culturale, toate prezentările vor fi organizate de Centrul Cultural. Nu vorbim aici de spectacole care vor avea altă finanțare, din sponsorizări și din alte surse. Dacă nu reușim prin acest festival să dăm o tentă, să dăm culturii ce trebuie să fie al culturii, înseamnă că nu înțelegem nimic din ceea ce vrem să organizăm cu această ocazie. Eu vă invit în acest an, pentru că în ceilalți ani n-am văzut o participare a colegilor literari, vă invit în acest an să vizitați toate standurile care se vor organiza cu ocazia festivalului Bacchus. Și veți constata foarte multe exponate, foarte multe aspecte legate de tradițiile județului Vrancea, foarte multe aspecte legate de cultura județului Vrancea. În ceea ce privește finanțarea centenarului, mă surprinde să afirmați că au fost niște bani risipiți. Mă surprinde. Pentru că această manifestare a fost organizată la nivel național. Și din fericire pentru județul nostru, aici, în această zonă, vorbim de Mărăși, Mărășești, Cârtuzi, aici a fost leagănul și bătălia cruntă în cel de-al doilea război mondial, în cel primul război mondial. Aici a fost bătălia care a întors soarta războiului. Dacă nu înțelegem acest aspect istoric și batem monedă pe aceeași retorică, că s-au risipit bani, că nu au fost eficiente simpozioanele, că nu au fost niște prezentări ridicate la anumite feluri, vă înșelați și îmi pare rău de ceea ce ați susținut și de ceea ce ar trebui să înțelegeți. Vă mulțumesc! Da, dacă mai este cineva, domnul vicepreședinte, orice mai? Da. Domnule președinte de ședință, stimați colegi, vă venim să surprinde pe lângă ceea ce nu merge microfonul ăsta, dar o să vorbesc destul de tare ca să mă auziți. Pe mine mă surprinde faptul că un absolvent de matematică, din câte știu, nu știu ce grad didactic aveți, domnul profesor, dar știu că sunteți domnul consilier Costan. Sunteți absolvent de matematică. Faceți aprecieri vis-a-vis de un simpozion de istorie la care au participat profesori doctori și unul din ei este în sala aici, cel care a organizat profesor doctor Horia Dumitrescu, profesor doctor, profesor universitar, atât din țară cât și din străinătate, și dumneavoastră bagatelizați acel simpozion care cred eu că a fost de excepție. Nu știu dacă ați participat la el. Ați participat și n-ați înțeles nimic. Pentru că n-a fost matematică. Înțelegeți? Dacă era
cele patru operații, bănuiesc că înțelegeți. A fost istorie. Dacă domnul profesor Borea Dumitrescu vrea să vă explice, eventual în pauză, despre ce a fost discuția atunci, despre ce s-a vorbit atunci, poate să vă spun. Dar chiar serios, nu faceți aprecieri atunci când nu vă pricepeți. Mulțumesc! Aș putea și eu să spun câteva cuvinte? Da, domnule consilier. Am fost implicat în mod direct la această subvenție imposion. Mulțumesc celor câțiva membri liberali care au fost prezenți la manifestare. Chiar am fost extrem de mulțumit că am văzut pe domnul Bostani prezent în aula Eminescu de la Unirea. Dânsul, când pe atunci mi-a schimbat câteva rezerve în legătură cu, nu neapărat cu organizarea, cât mai ales cu prința participării și prizei la public a manifestării. Eu ce vreau să spun este că în cuții în care acolo erau prezenți și de la București, era vorba cineva care, am zis, care se ocupă în mod special de organizarea centenarului, un profesor universitar și care, mă rog, prestația lui, lăsă deoparte cât de bună să mă asta a fost, nu are importanță. Ideea este că, dacă aș întreba câți bani a costat simpoziumul în sine, nu știu dacă cineva poate să-mi spun, adică sunt convins că nu a costat aproape nimic. A pune problema eficienței, în măsură în care s-au băgat niște bani într-un simpozior și ce a rezultat, este o chestiune care zic eu că nu și are loc aici. A fost o chestiune benevolă, eu nu am fost plătit, nici după profesorul Dumitrescu nu a fost plătit pentru așa ceva, apropo de profitabilitatea unui asemenea simpozior. Și cum spunea și domnul vicepreședinte cel mare, când este vorba despre chestiuni patriotice, nu știu dacă se pune problema neapărat a câți bani se bagă, câți bani rezultă. Da? Și mai este o chestiune. Patriotismul este o stare de fapt și nu vorbe. Adică, important să facem ceva și nu neapărat să discutăm. Oricum, astăzi nu să mai am o luat de poziție în această privință apropo de monument. Mulțumesc. Da, domnul Sandu, să fie scurt de vreo. Vreau să precizez că colegul meu, profesor Arcipov, are, nu știu dacă și-a dat seama, dar a salvat într-o câtva nivelul acelui eveniment. Dar evenimentul sine rămân la părerea că a fost mult sub ceea ce s-ar fi așteptat la acea manifestare și nu e vorba doar despre aceasta. Lucrurile de genul ăsta pe care Consiliul Județean le-a organizat și le-a susținut trebuie să aibă un impact major în mințile oamenilor. Altfel facem degeaba, să știți. Și domnul profesor poate nu a vrut să spună într-o totul ceea ce a văzut acolo și poate că e bine să le spunem aici în plen, dar ceva trebuie făcut. Manifestările care sunt culturale sau de altă natură, care se desfășoară sub patronajul Consiliului Județean, trebuie să fie de o înaltă ținută și să aibă impact la public. Mai bine, altfel nu le facem. Nu are rost să coborăm nivelul instituției. Domnul consilier Geanu, mulțumesc. Într-adevăr, ați recunoscut că acțiunile organizate de Consiliul Județean, festivalul, centenarul, au un impact major. Au fost recunoscute și de către președintele României. Așa că, dumneavoastră, nu mai împrușcați cu nouă, de fiecare dată, când Consiliul Județean organizează ceva sau instituțiile subordonate de Consiliul Județean, când organizează acțiuni la nivel național. Așa cum un istoric, ați văzut și dumneavoastră, v-ați citat la televizor, a spus, jos pălăria Pane Optișan. Da? Țineți minte, da? Acum a venit dumneavoastră, astăzi, la punctul 29, să organizați, vezi, Doamne, alt festival, mai tare ca festivalul Bacchus sau nu? Deci, ce faceți dumneavoastră o să fie bine. Ce a făcut Consiliul Județean până acum, cu acordul cetățenilor, județului Vrancea, acordul consilierilor județeni, nu e bine. Așa cum spuneți de fiecare dată că angajații din Consiliul Județean, funcționari publici, bugetarii, nu fac nimic cum trebuie. Vă mulțumesc! Mulțumesc și eu! La ceea ce am spus sau susținut. Da, domnul consilier Grădea, vă rog. Eu doresc să revin la bugetul, la proiectul de buget, bugetul rectificat pentru 2017. Am fost întotdeauna împotriva risipirii banului public. Am fost întotdeauna împotriva acelor spectacole date în piața noastră.
Și pun următoarea problemă. Atâta timp cât Direcția Generală de Protecție a Copilului ne comunică expres că are nevoie de 9,4 milioane pentru salarii. Are nevoie de încă 3 milioane pentru buna desfășurare a activității și dă și chiar menționează o serie de produse, medicamente și așa mai departe, absolut necesare. Noi, prin propunerea care ne-o faceți, alocăm numai 3 milioane. Dar 600 de mii, deci mai mult de o jumătate de milion, o dăm pe spectacole. De ce nu dăm acești bani pentru salarii? Cum se vor descurca oamenii ăștia? Dacă le trebuie 9,4 milioane și noi le dăm ceva mai mult de 3 milioane. Cum vor face? Pentru că e vorba de rectificarea, zic eu, este ultima rectificare. Deci, trebuie să tratăm serios bugetul. Întotdeauna am tratat superficial propunerile de buget. Vă mulțumesc. Domnul consilier, dacă îmi permiteți, noi întotdeauna am tratat serios bugetul și atunci când a fost guvernarea POP. Și când a fost guvernarea POP, și când au mai venit celelalte guvernări așa trecătoare și ne-am trebuit că vom trata în continuare serios. Angajații celor de la DGASPC poate vor avea salarii în continuare. Și o să vedeți și dumneavoastră acest lucru. Domnul vicepreședinte. Acum vreo două ședințe, dacă mi-aduc eu bine aminte, consilierii PNL întrebau cu ce se cheltuie bani la DASPC. Și de ce se ridică salariile la DASPC. Acum v-a apucat grija și... Decât să face spectacole, zicea, mai bine dați bani la oameni, dați salarii. Nu. Dacă ați vătat să dați bani, dați-le bani. Da, m-am putin, m-am putin. Și le dăm bani. Le dăm bani. Domnul consilier Bălan, vă rog. Stimați colegi de la PNL, noi am știut să mărim salariile și la DGASPC și la toate instituțiile, deci guvernul PSD, și am știut să facem și spectacole de aventură cu bani nu foarte mulți, așa cum trebuie. Dumneavoastră ați fost împotrivă și cu mărirea salariilor înainte și că DGASPC-ul nu are activitate. Păi, bineînțeles, guvernul PSD a mărit salariile, da? Când dumneavoastră le-ați tăiat, le-ați... știți ce ați făcut. Acum veniți. Dar așa, ați spus să spuneți că vreți, doriți puțin așa, mărirea salariului la DGASPC. Astea trebuiau mărite de mult. Nu. Numai PSD-ul o să facă. Mulțumesc. Dacă îmi permiteți, supun la vot proiectul de hotărâre. Vreau să iau și da, domnul Irimea, vă rog. Mulțumesc mult. Dar fără a crea nicio polemică și tot în discursul într-o linie normală și chiar îmi doresc un dialog între putere și opoziție, aș vrea să fac două precizări. Una, raportat la ce a zis colegul nostru, domnul Guguian, vizat de aspect semnificativ și risipă de bani, pentru că se folosesc acești termeni. Aspectul semnificativ privind Festivalul Bacul și risipirea de bani, pe care noi totdeauna am constatat-o și am scos-o în evidență, pentru că aceasta a fost și percepția noastră și percepția muncenilor. Din punctul meu de vedere, un festival, Bacul, ar trebui să aibă un impact pe două segmente. Economic să dezvolte, Focșaniu să dezvolte, Vrancea și să dezvolte turismul. Din păcate, cifrele sunt extrem de clare și evidente. La turism suntem pe penultimul loc, doar Telorman e sub noi și economic stăm în ultimele 5 locuri din România. Dacă acești doi indicatori sunt la nivelul acesta după 10, 15, 20 de ani de festival Bacus, înseamnă că ceva nu funcționează. Înseamnă că mergem prea mult pe zona spectacolelor și prea mult pe cheltuieli în direcția asta și prea puțin pe aspecte care pot promova Vrancea astfel încât să avem mai mulți turiști. Asta e realitatea și cifrele vorbesc în acest sens. Iar cu privire la buget, eu aș aștepta din partea președintelui Consiliului Județean Mariano Preșan solicitări de fonduri pentru parc industrial, aeroport, dezvoltarea turismului, tot ceea ce promite de 10-15 ani și nu se realizează în Vrancea. Asta aș fi așteptat, nu doar bani pentru salarii, evident că e nevoie și de acești bani. Dar ce s-a spus în evidență și în ultima vreme, investițiile au fost tăiate de guvernul PSD. Se vorbește de guvernul PSD doar că a mărit ceva.
și că a dat salarii suplimentare. Dar nu face nimeni referire la stoparea investițiilor, la creșterea prețurilor și la toate aspectele care influențează pe termen mediu și lung, negativ din punctul meu de vedere, societatea românească. Mulțumesc. Domnul consilier, sincer, nu știu care investiție este popită, că ordinea de zi de azi este plină, proiecte au fost semnate în perioada anterioară, vor fi semnate în continuare contracte noi, iar, mă scuzați, iar dacă vom căuta un spațiu de cazare în următoarele 20 de zile pe raza municipiului Focșani, o să fim dezamăgiți, nu vom găsi. Deci turismul nu merge pe aici, nici în Focșani. Nici cel ecumenic, nici cel istoric, nici cel vitivitigol, nu merge. Și ce nu merge? Nu. Păi n-ați înțeles. Nu. De ce suntem prevăzut în loc? N-am făcut remarca asta în dăbător. De ce suntem prevăzut în loc? De privire la investiții și la cele 5 drumuri care transitează Brâncea și care vor fi reabilitate, care vor fi refăcute, da? Cele 5 proiecte, în cele 5 drumuri. Acele nu ce mai facem, retragem contractele că au fost semnate, păcat că au fost semnate, asta este... Consiliul Județean este partener într-un megaproiect negociat cu Comisia Europeană. Indiferent cine era la guvernare sau indiferent cine era președinte Consiliul Județean, Consiliul Județean trebuia să semneze acele contracte pentru reabilitarea drumului. Se reabilitează drumul de fapt România și eu urmă să întâmple lucrul acesta. Să ia cineva în drumul. Era un termenus, asta era anul și ziua și luna în care trebuia semnate. Că a fost altcineva, asta este o greșeală, nu? Hai să mă refer, poate mă înțelegeți mai bine. Dar și după ce s-au folosit bani de la buget. Acum îți vorbesc pe mine. Da, de păcate, e important să nu pierdem banii europeni, că s-a întâmplat foarte multe lucruri, și să le derulăm în mod corespunzător. Iar responsabil de proiect să-și facă treaba cum trebuie, astfel încât să nu mai luăm bani de la buget pentru a compensa faptul că nu am terminat proiectul în timpul zilei. Și, apropo de afirmația domnului Marian Brușan, mi-aș dori să fie prezent la ședința aceasta, că să moară liberali de ciudă. Dar noi murim de ciudă când avem aeroport, parc industrial, turism dezvoltat, exact ce-a promis el în 15-20 ani. De aceea murim de ciudă, nu că nu sunt altă motiv. Gata, consider că am dezbătut și... Da, mă rog, domnul Cubeian. Mulțumesc. Aș vrea să încep cu ultima chestiune ridicată de domnul Iremia. Problema parcului industrial. Vă amintiți când v-ați opus proiectul în Consiliul Județean? Nu se pot. Vă amintiți sau nu vă amintiți? Mulțumesc. Referitor la afirmațiile făcute de domnul Cristi Iremia că după toate festivalurile Bacus care s-au organizat în județ, nu se simte nimic. Domnul Cristi Iremia, înțeleg că sunteți jurnalist, sunteți și consilier județean, sunteți și jurist, dar în mod deosebit sunteți jurnalist de foarte mulți ani, da? Și consilier județean de un an și ceva. Cât ați funcționat sau încă mai funcționați ca jurnalist, ați circulat prin județul Vrancea, în mod special în zonele viticole? Atunci când ați candidat pentru Consiliul Județean, ați făcut campanie electorală, ați circulat în zonele viticole, ați putut observa dumneavoastră, cu ochii dumneavoastră, cam cum a început să se miște sectorul viticol, cam câte combinate de prelucrare a strugurilor există și s-au dezvoltat în județul Vrancea, cam câte soiuri de vinuri au apărut, cam care este distribuția în țară și chiar în străinătate. Ați circulat, spre exemplu, în Ardeal să vedeți că la Timișoara, la Arad, la Oradea, la Cluj există vinuri din județul Vrancea. De ce au ajuns acolo? Poate și prin intermediul acestui festival Bacus organizat aici în județ. Vă mulțumesc! Nu sunt împotriva organizării festivalului Bacus. Vorbesc pe mine, vă rog frumos. 10 secunde, vă rog,
civilizat ca așezare. Mai e și domnul Răducanu vrea să vorbească. Dacă facem un dialog, mergem undeva, stăm de vorbă, fără nicio problemă. E un foc de dezbatere, cu toată stima și tot respectul. E un foc deja de aveți 8 secunde. Trebuie să ne... Păi, eu nu cred că acei viticultori care au reușit să-și facă afacerile să meargă, au ajuns la acel nivel pentru că a cântat pe scenă la Bacuța și la Focșani un artist sau altul, ca să nu dau nume, de care lasă de dorit. Haideți să fim realiști. Noi ne-am legat, în primul rând, de spectacole care costă exorbitante și știm cu toți acest lucru. Hai să gestionăm altfel fondurile pentru acest festival și să ne dăm o altă dimensiune. Vă mulțumim, domnul consilier. Doamna secretară a județului Orpedalu. Domnule președinte, ședință, doamnelor, domnilor consilieri, eu nu discut despre oportunitate, dar făcând parte din aparatul de specialitate al Consiliului Județean și fiind în contact direct cu colegii mei, trebuie să mă simt obligată să vă spun un lucru pe care poate nu-l cunoașteți niciunul dintre dumneavoastră și mi-ar fi plăcut ca înainte să dezbateți un asemenea subiect, să cereți aparatului de specialitate al Consiliului Județean feedback-urile pe care noi le avem de la evenimentele organizate din anii trecuți. Iar în ceea ce privește concursul de vin și Bacchus pe care Consiliul Județean îl organizează în acest an, ediția 25, vreau să vă aduc la cunoștință și aici dumneavoastră, domnule consilier Irmia, puteți verifica, o parte din producătorii de vin din județul Vrancea au intrat în contacte economice cu oamenii pe care Consiliul Județean i-a adus ca urmare a invitațiilor transmise și care au încheiat cu invitații pe care noi am adus, dumneavoastră, noi, Consiliul Județean, au încheiat contracte economice, inclusiv în China. De asemenea, prin intermediul tuturor manifestărilor care se desfășoară pe parcursul auzii 2, 3, 4, nu știu câte, cu ocazia acelui festival, mă refer doar la acel festival, punem județul Vrancea pe o harta a turismului. Și așa cum oamenii se duc la spectacole gratuite, în diferite orașe, noi suntem tineri, poate eu și dumneavoastră nu ne ducem la spectacole gratuite în alte județe, dar sunt oameni care vin să asculte un anumit cântăreț sau să deguste un anumit vin acolo unde este gratis. Pentru că asta e cel mai important la acest festival, inclusiv participarea la concursul de vin este gratis. Și încă un lucru pe care doresc, pe care vreau să-l punctez și închei, trebuie să fiți mândri, domnilor și doamnelor consilieri județeni, concursul de vin internațional organizat în județul Vrancea cu ocazia festivalului Bacchus a ajuns anul trecut pe locul 2 în țară. Nu este puțin lucru. Iar locul 2 nu se raportează la numărul de turiști într-un județ, ci la numărul de probe transmise din țară și din străinătate. Asta înseamnă că, pe o harta vinului, județul Vrancea și concursul internațional are deja un nume. Și probabil că în câțiva ani, poate să puteți, ca să nu mai fi niciun fel de discuții, să ajungă atât de important acest concurs, să puteți să puneți și tarife și preț cu celor care doresc să participe la concurs. Repet, dacă ne-ați fi cerut, cu siguranță m-am fi pus la dispoziție toate informațiile pe care le avem, căci curtea de conturi încă există, trăiește, este vie și pe fiecare eveniment și în fiecare an vine și ne întreabă care este, știți, raportul cheltuială profit a oricărui eveniment și a oricărui activități pe care Consiliul Județean o demblează. Și tocmai din perspectiva faptului că fac parte din aparatul de specialitate, am la cunoștință aceste date. Mulțumesc! Mulțumesc, doamna secretară județului. Supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Se abține? Cine este împotrivă? Se abține? Cu majoritate de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Mulțumesc! La punctul 6, avem proiectul de hotărâre privind transformarea unor posturi din statul de funcție al aparatului de specialitate al Consiliului Județean Vrancea. Dacă aveți observații, înțeleg că nu, supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, cu unanimitate de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Mulțumesc! La punctul 7, avem proiectul de hotărâre privind transformarea unor posturi din statul de funcție al Muzeului Vrancei. Dacă aveți observații. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, cu unanimitate proiectul de hotărâre a fost adoptat. La punctul 8, avem proiectul de hotărâre privind transformarea unui post de economist specialist 1A la compartimentul financiar contabil resurse umane, salarizare și administrativ din statul de funcții al Centrului Cultural Vrancea în post de inspector de specialitate 1A.
Dacă aveți observații. Înțeleg că nu. Supun la vot de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Dacă se abține cineva? Cu unanimitate, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Vă mulțumesc. La punctul 9, avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studii de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu de trafic, documentație de avizare a lucrărilor de ALI, pentru obiectivul de investiție, modernizare, drum județean 241A, limită județ Galați, Fiordioara, limită județ Bacău, lungime 14,45 km, comuna Baia, comuna Păbița, județul Francea. Dacă aveți observații, înțeleg că nu, supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă? Dacă se abține cineva? Cu unanimitate, proiectul de hotărâre a fost adoptat. La punctul 10 avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza elaborare studii de teren, studii topografic, studii geotehnic, studii hidrologic, studii de trafic, studii de fezabilitate pentru obiectivul de investiție, construire pod peste părul Domoșița, pe drumul județean 119C, sat Anghileș, comuna Ruginești, județul Vrancea. Dacă aveți observații. Înțeleg că nu? Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, unanimitatea proiectului hotărâre a fost adoptat. La punctul 11, avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, elaborare studii de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu hidrologic, studiu de trafic, studiu de fezabilitate pentru obiectivul de investiție, construire pod peste pădurul Alba, pe drumul județean 205K, sat Mărești, comuna Răcoasa, județul Vrancea. Dacă aveți observații. Înțeleg că nu. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva. Unanimitate, proiectul de hotărâre a fost adoptat. La punctul 12 avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studii de teren, studii topografic, studii geotehnic, studii hidrologic, studii de trafic, documentație de avizare a lucrărilor de ALI pentru obiectivul de investiție, modernizare drumului județean 204F, în lungime totală 4,9 km, din care sector Slobozia Ciorăști-Armeni 2 km, comuna Slobozia Ciorăști și sector Oreavu-Bugești 2,9 km, comuna Bugești, județul Vrancea. Dacă aveți observații. Înțeleg că nu. Supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva. Unanimitate. Investiții, corect. Unanimitatea proiectului de hotărâre a fost adoptat. La punctul 13 avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studiu de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu de trafic, documentație de avizare a lucrărilor DALI pentru obiectivul de investiție, reabilitare și modernizare drumul județean 205S, Focșan, Câmpeleanca, Vârteșcoiul, Nunicianca, intersecție drumul județean 205B, în lungime de 13,2 km, județul Vrancea. Dacă aveți observații? Înțeleg că nu? Supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, unanimitatea proiectului de hotărâre a fost adoptat. Vă mulțumesc. La punctul 14, avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza elaborare studii de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu hidrologic, studiu de trafic, studiu de fezabilitate pentru obiectivul de investiție, construire pod din beton armat pe drumul județean 205D, peste Torentul Atânt, comuna Spulberg, județul Vrancea. Dacă aveți observații, înțeleg că nu, supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, unanimitatea proiectului de hotărâre a fost adoptat. La punctul 15 avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza documentației de avizare a lucrărilor de ALI pentru obiectivul de investiție, reabilitarea și reconstrucția obiectivelor de infrastructură mobilieră din zona localităților PAL din Doaca, Valea Sării, pentru obiectivul numărul 2, reparare pod pe drumul județean 205D, Valea Sării, lucrări de consolidare și reabilitare. Dacă aveți observații, înțeleg că nu, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva. Cu unanimitate, proiectul de hotărâre a fost adoptat.
La punctul 16 avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studiu de teren, studiu hidrologic, studiu topografic, studiu geotehnic, documentație de avizare a lucrărilor DALI pentru obiectivul de investiție în modernizare drumul județean 205J, intersecție drumul județean 204 Epanciu, intersecție drumul județean 205H Mobilița, în lungime de 7,27 km, comuna Mobilița, județul Vrancea. Dacă aveți observații, înțeleg că nu, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva? Unanimitatea proiectului de hotărâre a fost adoptată. La punctul 17 avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studii de teren, studii topografic, studii geotehnic, studii hidrologic, studii de trafic, documentație de avizare a lucrărilor DALI pentru obiectivul de investiție, modernizare drumul județean 205L, sector Vâncioaia Spinești, în lungime de 3,6 km, comuna Vâncioaia, județul Vrancea. Dacă aveți observații, înțeleg că nu, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, unanimitatea proiectului de hotărâre a fost adoptat. La punctul 18 avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studiu de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu de trafic, documentație de avizare a lucrărilor DALI pentru obiectivul de investiție, modernizare drumul județean 202F, în lungime totală 7 km, comuna Ciorești, satul Mihălceni, comuna Părești, județul Vrancea. Dacă aveți observații, înțeleg că nu, supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva. Unanimitatea de proiectul de hotărâre a fost adoptat. La punctul 19 avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza documentației de avizare a lucrărilor DALI, studiu de teren, studiu geotehnic, studiu topografic, studiu hidrologic, studiu de trafic, pentru obiectivul de investiție, modernizare drumul județean 204D, sector Vulturul Hângulești, Malul, în lungime de 9,6 km, comuna Vulturul, județul Vrancea. Dacă aveți observații, înțeleg că nu, supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, unanimitatea proiectului de hotărâre a fost adoptat. La punctul 20 avem proiectul de hotărâre privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli la faza expertiză tehnică, studii de teren, studiu topografic, studiu geotehnic, studiu de trafic, documentație de avizare a lucrărilor DALI, pentru obiectivul de investiție, modernizare drumul județean 215, în lungime totală 12,9 km, din care comuna Bolotești, sector intersecția drumul național 2D, Udna, Ivăncești, lungime 4,5 km, comuna Garoapa, sector Făurei, Garoapa, Pecestanu, în lungime de 5,7 km, comuna Milcovu, sector intersecție de drumul național 23, intersecția drumul național 23A, în lungime de 2,7 km, județul Vrancea. Dacă aveți observații, înțeleg că nu, supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, unanimitatea proiectului de hotărâre a fost adoptat. La punctul 21 avem proiectul de hotărâre privind aprobarea strategiei de evoluție tarifară 2016-2020 a serviciului de alimentare cu apă și canalizare a SC, compania de utilități publice SA Focșani. Dacă aveți observații. Da, domnul consilier Îngostan, vă rog. Parcurgând proiectul de hotărâre, dincolo de munca laborioasă care s-a făcut pentru a putea fi prezentat planul de evoluție a tarifilor, înțeleg munca specialiștilor făcută, înțeleg pe de altă parte că cei de la OCUP au prezentat cifre de așa natură încât să-și protejeze investițiile și din punctul de vedere al profesioniștilor lucrurile se arată bine. Dar noi, și reprezentanți ai direct și ai cetățenilor municipiului Vrancea, cred că ar trebui să ne facem griji în județului Vrancea, ar trebui să ne facem griji în privința unor cifre pe care trebuie să le aprobăm azi. Este dificil să contrazici și să corectezi specialiștii. Totuși, vedem că în perspectivă sunt niște ajustări foarte mari ale tarifelor la apă și la tariful la canalizare. Se vor găsi motive tot timpul pentru a justifica aceste cifre, dar trebuie să ne gândim că ele s-ar putea să fie totuși peste nivelul de suportabilitate al consumatorului.
ar fi de așteptat, datorită nivelului înalt de tehnologizare pe care îl are sistemul acum și a proiectului în curs, acestea se aducă și la o eficientizare a costurilor. Lucru care se pare că nu se întâmplă. Cred că datoria noastră de consilier județeni este să cerem să fie refăcut acest plan. Mai ales că ne așteaptă multe necunoscute în viitor, privind nivelul consumurilor pe gospodărie, nivelul veniturilor în gospodărie. Suntem totuși un județ unde nivelul veniturilor pe gospodărie este în coada județelor din țară. Și asta va afecta grav capacitatea de a și plăti facturile care vor fi emise de CUP. Nu este suficient să proiectăm niște costuri, să le explicăm în detaliu foarte profesionist, dacă în final capacitatea de plată a consumatorilor va fi insuficientă. Atunci toate proiectele de dezvoltare vor fi puse sub semnul întrebării. Poate că o altă abordare făcută acum mai în acord cu perspectivele viitoare ar fi de bună în momentul de față. Vă mulțumesc. Da, alături de noi este și domnul director Vasilescu al CUP, ASC CUP San Focșani. Vă rog, domnul director, să ne oferiți câteva informații. Din perspectiva celor explicate de domnul consilier, cred că materialul prezintă foarte clar problema aceasta a suportabilității. Și așa cum este stabilit de către Uniunea Europeană în relațiile cu România, suportabilitatea este la un minim de 2,5% din venitul gospodăriei medii. De asemenea, consultanții care au întocmit această analiză și în cadrul întregului studiu de fezabilitate privind proiectul pe programul POIM, au avut în vedere veniturile pe județul Vrancea, care sunt mai mici decât cele de la nivel național, și lucrul este remarcat în material. Formulele de calcul care sunt luate și prezentate, tocmai asta fac, să țină seamă pe parcursul evoluției de aspecte și de acest gen. Sunt niște elemente minimale de creștere de 1,5%, 3% și abia în ultimul an, când investițiile deja vor fi fost făcute și își dovedesc eficiența și funcționalitatea, să aibă această creștere mai mare, dar tot în aceeași respectarea spiritului și sistemului de suportabilitate convenit cu Uniunea Europeană. Acest minim 2,5%. Deci niciodată tarifele viitoare pe România nu vor fi mai mici de 2,5% din venitul mediu pe gospodărie aferente județul în care operează un operator, o companie. Și pe lângă aceasta trebuie să remarcăm faptul că se aplică în aceste proiecte europene principiul solidarității. Adică investițiile sunt foarte mari, la un nivel de 207 milioane de euro pentru județul Vrancea, pentru următorii ani până în 2021, cu aproape 81 de milioane de euro pe sistemele de apă și peste 111 milioane de euro pe sistemele de canalizare și epurare. Practic se înființează sisteme de canalizare în comunele județului, așa cum acum 100 de ani s-au înființat sisteme de apă centralizată în Focșani, în Panciu, acum se înființează în aceste comune sisteme de alimentare, de canalizare și epurare. Lucru care este, să zicem așa, pentru totdeauna pentru aceste localități și care, cu siguranță, asigură confortul cetățenilor, asigură dezvoltarea localităților, dezvoltarea industriei mici sau turismului în toate aceste localități, pentru că, de fapt, asta este nevoie. Sistem de apă centralizat cu siguranță sanitară și calitatea apei, cu asigurarea apei în mod continuu 24/24, așa cum se întâmplă actualmente în toate orașele județului, și sisteme de preluare a apelor uzate, odată pentru evitarea poluării subsolului și solului, lucru imperios impus de Uniunea Europeană României, și care asigură totodată facilități de trai cetățenilor. Această analiză cost-beneficiu și această strategie de tarifare reprezintă un mod foarte transparent
și de asemenea care dă o predictibilitate tuturor și cetățenilor și agenților economici care beneficiază de aceste servicii, pe o perioadă de 5 ani, nu știu ce alte servicii, la ce alte servicii vedeți o astfel de transparență și predictibilitate pe această perioadă de timp și de asemenea constituie condiție pentru continuarea contractului de finanțare abia semnat de către Ministerul Dezvoltării și Fondurile Europene cu județul Vrancea pentru acest proiect. Dacă sunt alte întrebări, vă rog. Da, mulțumesc, domnule director. Dau cuvântul doamnei Raluca Dan, secretar județului. Încă o precizare, domnilor consilieri, vreau să înțelegeți că pe acest proiect de hotărâre s-a realizat și transparența decizională, în sensul că din data de 2 august, acest proiect de hotărâre, această strategie tarifară a fost adusă la cunoștința publicului, cu termene în care oricine din județul Vrancea sau nu doar din județul Vrancea și inclusiv consilierii județeni avea posibilitatea să intervină și să pună modificări, amendamente sau să aducă orice fel de critici au considerat de cuvință. Mulțumesc! Mulțumesc și eu. Da, domnul consilier Iulian de acolo. Noi încercăm să criticăm propunerile făcute de către UPSA din următoarele considerente. La sfârșitul anului 2016 s-a stabilit un tarif pentru apă mărit de la 2,6 lei pe metru cub la 3,58. Deci o mărire de 1,2%. Într-adevăr, s-a mărit și tariful pe canalizare, tot de la 2,04, dacă mi-aduc aminte bine, pe la 2,68. În anul 2016 s-a realizat o inflație negativă, cu minus 1,6. În anul 2017, până în luna august, s-a realizat o inflație de 1,2%. Nu înțeleg cum din formula aplicată rezultă o necesitate de a calcula în plus la canalizare cu 3% pentru 2018. Adică propunerea respectivă se pare că acoperă și alte goluri decât cele prevăzute în formulele de calcul. De aceea noi considerăm că cel puțin până în anul 2020 trebuie mers cu 1,5 maximum și la canalizare, iar din 2021-2022 se facă un program separat de tarifă. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, domnul director Vasilescu, aveți să... Da, eu pot să spun următorul lucru, că tarifele inițiale ale programului POIM pe perioada 2014-2020, cu începere din anul 2016, a plecat de la un tarif inițial, acel 2,85 fiind un tarif care a stagnat pe o perioadă de aproape 4 ani. Nu a avut inflația în perioada 2008-2016, inclusă în el, doar creșterile, ajustările în termen real, iar consultanții când au făcut calculele necesare, au ținut seama și de perioada de dezinflație din anul respectiv de 0,98% și în felul acesta s-a ajuns la un tarif de 3,58 de la 2,85 și la canalizare de la 2,14 la 2,68. Deci, practic, tarifele cuprind acum întreaga inflație din perioada 2008 de la începerea programului POS, țin seama de investițiile deja făcute în toate sistemele de alimentare cu apă de la orașe și stațiile de epurare și sistemele de canalizare realizate în programul POS, program care a fost de circa 100 de milioane de euro și care, iată, și arată de vreo 2-3 ani buni beneficiile, în sensul că, știți bine, la Panciu, la Odobești, nu se mai oprește apa cum se oprea în anii trecuți, toată vara și noaptea, toate străzile au canalizare, au apă și funcționează în mod corespunzător. Deci toate aceste beneficii înseamnă și costuri care s-au adus suplimentar. Localități care în trecut nu aveau epurare, nu deversau în râuri apa așa cum era colectată de pe străzile și de la cetățenii orașelor respective. Lucru care este cunoscut de altfel de cei care lucrează la
sistemul de gospodare a apelor și care cunosc ce penalități s-ar plăti dacă nu se ar realiza aceste epurări și ale apei uzate, care ar duce la costuri și tarife mult mai mari decât cele prin realizarea investițiilor și funcționarea în mod corect a acestor sisteme. Mulțumesc, domnule director. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Cu majoritatea de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Vă mulțumesc. La punctul 22, avem proiectul de hotărâre privind aprobarea solicitării de transmitere a imobilului cu clădire Corp B, stația Căi Ferate de Focșani, cu terenul aferent din domeniul public al statului, din administrarea Ministerului Transporturilor în domeniul public al județului Vrancea și administrarea Consiliului de Zen Vrancea. Dacă aveți observații. Da, domnul consilier Iepuren? Domnule președinte de ședință, domnilor colegi, mă bucură personal acest proiect de zi, mai ales că are legătură cu una pe care eu l-am depus la Consiliul Județean și sper că va fi luată în calcul. În altă ordine de idei, aveți deja stabilit un domeniu sau un lucru care urmează să fie atribuit acestei clădiri? Ca să știu cum. Mulțumesc. Deocamdată, acum facem o solicitare de transfer al în domeniul public al județului Vrancea. Ulterior, cu toții vom hotărâi ceea ce vom face. Ce destinație și ce utilitate va avea ulterior. Da, corect, dar proiectul a fost inițiat în 2014. Intenția de a continua. Și mă gândesc, dacă s-a stabilit deja, în eventualitatea în care am putea avea noi idei pentru utilitatea acestui proiect. Deci, nu. Dă punctul, doamne secretar, mi-a văzut. Dacă îmi permite, reluăm practic dumneavoastră astăzi, reluăm solicitarea. În urma corespondenței și a numărilor pe care noi le-am făcut către Viver, și-au reglat ei litigiile pe instanță pe care aveau cu privire la acest imobil. Au avut niște litigii pe instanță și le-au definitivat și atunci, în urma memoriilor transmise de către noi, am convenit să reluăm procedura de practic, ne facem acum dumneavoastră, faceți o solicitare și mai sunt niște pași. O hotărâre de guvern prin care se aprobă transmiterea din domeniul public al statului în domeniul public al județului, etc. În momentul în care vom inventaria în domeniul public al județului, la acel moment, cu siguranță, Consiliul Județean, Autoritatea Deliberativă, va avea și o idee cu privire la destinația acestui moment. Da, mulțumesc, doamna secretar. Mai este nouă cerere. Dacă aveți alte observații? Înțeleg că nu. Supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, supun la date de voturi pentru hotărârea a fost adoptat. Mulțumesc. La punctul 23 avem proiectul de hotărâre privind aprobarea depunerii proiectului Transparență și integritate în administrația publică locală din județul Vrancea spre finanțare prin programul operațional Capacitatea Administrativă 2014-2020. Dacă aveți observații? Înțeleg că nu. Supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, cu unanimitate proiectul de hotărâre a fost adoptat. Mulțumesc. La punctul 24, avem proiectul de hotărâre privind solicitarea de transmitere din domeniul public al orașului Mărășești, în domeniul public al județului Vrancea, a terenului în suprafață de 75 hectare pășune situat din serviciul orașului Mărășești, în vederea realizării Parcului Memoriei Naționale. Un element de identitate pentru dumneavoastră, elementele de identitate al terenului este tagloaua 64, parcela 398 și tagloaua 79, parcelele 422 și 424. Aceste elemente nu erau prezente în mapa dumneavoastră electronică. Dacă aveți observații, da, domnul consilier Ghimia, vă rog. Dacă nu mă înșel, aceste date sunt preluate din adresa primită la Primăria Mărășești, acolo unde am observat că se face referire la 70 de hectare, mai avem 75. Corelarea aceasta
Da, probabil este o... Este o cerere, în momentul în care dumneavoastră aprova o hotărâre prin care se dea dețuica, cea de inventarie, în inventarie noi aprobăm astfel de ce. Am văzut că s-a... Dar aveam nevoie de dușinița să aflu această documentație ca să știm exact pe ce. Am văzut că s-au mișcat repede. La ora 10.30 și a strimit solicitarea pe cer pe 10 septembrie, la ora 12 aveați deja faxul de la primăria Mărășești cu identificarea aceasta. Deci mă gândeam că mai zis. Iertați-mă, doamne, ferește să nu fi fost mai devreme. Și mă gândesc invers. Mă gândesc că vor lua în calcul cât mai repede acest solicitare. Dacă s-au gândit vreo. Dacă aveți alte observații, înțeleg că nu, să pun la vot, proiectul întâi amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, cu unanimitate de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Vă mulțumesc. La punctul 25 avem proiectul de hotărâre privind modificarea anexelor 3, 4 și 5 din hotărârea Consiliului Județean Brancea, numărul 173 din 17 august 2017, privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economice, categoriilor cheltuieli, după încheierea contractelor de achiziție pentru obiectivul de investiție, construire pod din beton armat pe drumul județean 205E, peste pădurul Bizăuri, stat Bizantia Răzășească, comuna Bizantia Răzășească, județul Vrancea. Dacă aveți observații, înțeleg că nu, și spun la pot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, unanimitatea proiectului de hotărâre a fost adoptat. La punctul 26, avem proiectul de hotărâre privind modificarea anexelor 3, 4 și 5 din hotărârea Consiliului Județean Brancea numărul 174 din 17 august 2017 privind actualizarea devizului general, actualizarea indicatorilor tehnico-economici și a categoriilor de cheltuieli după încheierea contractelor de achiziție pentru obiectivul de investiție, consolidare și reabilitare podului beton armat pe drumul Județean 205B peste pădurul Pietroasa, sat Faramanele, comuna Cuteșcoi, județul Brancea. Dacă aveți observații, înțeleg că nu. Supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, unanimitate, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Mulțumesc. La punctul 27 avem proiectul de hotărâre privind exprimarea acordului de principiu cu privire la realizarea unui monument de comemorare a princenilor care au murit în diaspora. Dacă aveți observații, aprobați acest subiect. Da, domnul consilier Ochean. Vreau să vă asigur de la început că n-am absolut deloc intenția de a minimaliza eforturile pe care cei plecați din țară le fac pentru a-și întreține familiile rămase acasă. Dar înțeleg până la un punct și demersul colegului nostru care dorește să scoată în evidență diaspora, care l-a votat probabil foarte bine, foarte pozitiv. Poate va fi timpul la un moment dat să facem un monument și pentru cei care au plecat și lucrează afară. Dar eu cred că asta se va întâmpla după ce vom face un monument pentru cei care au rămas să lucreze în țară. Vom face poate un monument pentru cei care au plecat afară, pentru cei care spuneți că au murit în diaspora. Pentru asta ar trebui să definiți diaspora și ce înseamnă să mori în diaspora. Și am, ca să vă asigur că nu vreau să jignești nici să supăr pe cineva, am rude apropiate care sunt plecate de 10-15 ani și lucrează în Italia, care vin, au acolo viață decentă, lucrează cu contracte de muncă și s-au integrat în societate. Din păcate, lucrurile bune pe care românii le fac fiind plecați din țară, sunt acoperite de un strat gros de infracțiuni care sunt produse tot de concetățeni de-ai noștri. Și din motivul ăsta, atunci când te duci să închiriezi o mașină în străinătate, fie brusc sau de la mașinile, fie îți trebuie 60 de carduri de credit și 4 documente de identitate, de aceea când te duci și intri într-un magazin de ceasuri de lux afară, doi oameni se așează în fața ușii ca să se asigure că nu ieși cu ceasurile lor. Repet, tot respectul pentru cei care muncesc afară, dar și mai mare respectul din partea mea pentru cei care au rămas în țară să muncească și să ducă țara asta înainte. Asta este partea serioasă, partea, să zicem, în care m-a
amuzat un pic este ideea de monument. Pe de parte, monumentul referindu-se la oamenii, la românii care au murit în diaspora, dar monumentul reprezintă niște oameni care alergă cu o valiză în mână. Și acum mă întreb ce s-ar întâmpla dacă iar am construit treaba asta, dacă nu cumva după de a doua zi oamenii s-ar întreba cu ale cui valize fug românașii noștri care încotro. Nu cred că este o, nu cred că este o propunere serioasă, cel puțin în ce privește tema sau ideea de, de monument. Iar în ce privește oportunitatea, cred că este mult prea devreme să ne gândim la așa ceva. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, domnul consilier Găducanu. Da, aș vrea și eu să mulțumesc colegului pentru că s-a gândit la românii plecați în diaspora, nu știu dacă era momentul, un monument în memoria lor. Aș vrea totodată să fac o precizare. Unui alt coleg liberal, noi mărim salariile și le plătim ca să le facem atractive locurile de muncă, să vină românii de afară să muncească în țară. Dacă cumva aveați o dilemă că nu plătim salariile. Și pe această temă, am văzut că este o dezbatere legată de cum se arată acest monument. Știu că în rândul consilierilor liberali, domnul Burdușa nu este singurul care a avut legături cu diaspora. Și aș vrea să-l întreb domnul Lungu Paul Andrei, care este viziunea dumnealui, având în vedere că a făcut niște filme despre românii de afară, despre acest monument. Da. Da, domnul. Domnul consilier v-aș răspunde, dar eu cred că nu știți limba engleză, nu zic acum de proști, dar nu cred că știți limba engleză suficient de bine că să fi văzut vreunul din filmele la care am lucrat eu, ca și cei mai mulți oameni care le critică. Vă așteptăm la Consiliul Județean să ne învățați engleză atunci. Eu țin aminte că președintele vorbea la limba franceză, dar încă n-am făcut ceva franceză. Da, domnul Găducanu, vă rog. Deci, ca de obicei, de la a le ridica mingea la fileu și a-i lăuda, dumnealor o iau ca pe o ofensă, eu chiar am crezut că poate ajuta la acest monument. Și în al doilea rând, nu cred că ați făcut școala cu mine sau câtă școală am făcut eu, ca să vedeți câtă limbă engleză știu. Am presupus că nu o știți foarte bine, pentru că nu, dacă ați văzut unul din primul la care am lucrat, v-ați auzit altă părere. Bine, mulțumesc. Domnul consilier Burdușa, vă rog. Da. În primul rând, mulțumesc, domnule președinte de ședință, pentru că mi-ați dat cuvântul. Stimați colegi, constat cu surprindere că nu ați citit foarte bine acest proiect. Viziunea noastră era complet diferită. Dacă la început ne-am gândit să facem acest moment închinat, să fie un omagiu pentru cei care au murit în diaspora, să știți că acest moment poate fi privit, vin mai multe unghiuri. În primul rând, poate fi un simplu mulțumesc din partea Consiliului Județean Vrancea pentru, nu știu, efortul celor 70.000 de vrânceni care astăzi muncesc în străinătate. Să știți că nu este ușor să pleci cu o valiză. Domnule consilier, câte, să facem un exercițiu de imaginație, câte lucruri puteți să puneți într-o valiză? Câteva lucruri. Vă spun din experiență că în 1990, nu mă întrebuiesc dacă pot să-mi duc ideea până la capăt, pentru să fiu între eu, vorul frumos. În vara anului 1998 plecam în necunoscut, aveam 19 ani și în acea dimineață am plecat cu o valiză, foarte multe vise și câteva lucruri. Din păcate, nu înțelege și nu o să înțelegeți niciodată acest aspect pentru că nu l-ați trăit. Și vă rog frumos să-mi dați un check în ap, pentru că în momentul de față greșiți. Greșiți enorm și jigniți prin atitudinea noastră 70.000 de vrânceni și circa 4 milioane de români care astăzi contribuie efectiv la economia națională. Nu știu dacă știți, dar în februarie 2016, domnul guvernator al Băncii Naționale, domnul Isărescu, spunea un lucru foarte important. Diaspora aduce acasă 6 miliarde de euro. Diaspora înseamnă principalul investitor străin al României. Haideți să privim acest monument nu numai ca pe un semn pe care noi îl vom lăsa generațiilor viitoare, pentru că generațiile viitoare trebuie să cunoască faptul că în anii 90 plecau din Vrancea 70.000 de oameni, în, undeva în anii 2000 plecau 4 milioane de oameni din România. Acest lucru se vor uita, dar acest monument poate aduce un pic de lumină pentru ceea ce a fost în trecutul României. Da, mulțumesc, domnul consilier Bucăianu. Eu personal apreciez inițiativa domnului Burdușa
nu minimalizez cu nimic importanța dumnealui prin acest proiect de hotărâre, solicită exprimarea acordului de principiu. Ok. Colegul nostru Ocean a susținut, probabil că nu l-am înțeles, dar a susținut, eu știu, ca în cadrul aceluiași proiect să fie cuprinși și cei care au rămas și au supraviețuit aici și, din păcate, au decedat în perioada asta. Cred că merită și ei un monument. De asemenea, v-aș ruga să nu uităm, militarii vrânceni care au decedat în teatrele de operațiuni și cei răniți și care au rămas în fir. Cred că și aceștia merită să fie prinși într-un asemenea proiect, într-un asemenea monument. Eu consider că acest proiect este prematur. Haideți să-l amânăm, să-l scoatem, să-l respingem, dacă este cazul, pe moment, ne mai gândim, îl analizăm și o să reluăm într-o sesiune viitoare. Vă mulțumesc! Dacă mai este cineva? Eu, da. Da, domnul Păsărie din Ghimea, vă rog. Italienii nu au avut, italienii nu au avut nicio reținere să facă un astfel de monument în Australia, de exemplu. Știm cu toții că în diaspora au ajuns peste 4 milioane de români în ultimii 30 de ani aproape. Din acești 4 milioane de români, evident, fac parte și acea categorie de oameni care nu ne fac cinste, dar sunt extrem de puțini. Să minimalizăm eforturile la 95-98% dintre ei, eforturi pozitive care au ajutat și România și familiile de acasă, și să comparăm gesturile nepotrivite făcute de 1-2% dintre românii plecați afară, mi se pare nepotrivită comparația domnului consilier Ochean. Mulțumesc. Da, domnul consilier Ochean, vă rog. Aș fi sperat să fiți atenți la ce am vorbit, dar nu mai spun o dată, nicio problemă. Domnul consilier Bujan, nu cred că am jignit cu nimic. V-am spus la început că nu doresc să jignesc, că nu am cum să jignesc, mi-a jignit verișorii. Nu am cum să jignesc pe cei plecați afară. Nu fac comparații, domnul consilier, între cei care lucrează cinstit și cei care fac altceva. Să spunem că sunt 4 milioane de români care lucrează peste hotare, este amuzant. Dacă ar veni de la niște copii, să spunem că sunt 2 milioane de români care lucrează afară, ar fi la fel de amuzant. Un milion. Să ne gândim, dacă ținem așa, la suma, la cifra reală. Să ne gândim că la un timp... Un om cinstit, domnul, care vine așa. Să ne gândim, e foarte bine, domnul. Nu știu să vorbească. Să ne gândim că PIB-ul României pe anul trecut a fost de 170 de miliarde. Și contribuția celor 4 milioane de români pe care spuneți că sunt plecați afară a fost de 1,7 miliarde din acești 170. Sau hai să-l credem pe domnul guvernator al Băncii Naționale, spune că au fost 7 miliarde 170. Atunci cei 4 milioane care au rămas și au muncit în țară ca niște papagali pe sume mici, au produs de câte ori mai mult decât au produs cei 4 milioane plecați afară. Nu discutăm despre ei, sigur, își trimit banii părinților, n-au nicio legătură cu sistemele de asigurări de sănătate, cu sistemele de asigurări sociale, n-au nicio legătură. Intră, evident, banii în circulație, la magazine și la munca la negru. Nu din asta trăiește un stat, însă. Putem face, dacă vreți să fie într-adevăr monument ridicat în cinstea cuiva, veniți, vă rog frumos, cu propuneri serioase. Veniți cu propuneri serioase. Degeaba dăm din cap, degeaba spuneți că am jignit. Nu, am jignit, n-am avut intenția și am avut grijă să nu jignesc pe nimeni, pentru că nu mi-aș permite să-mi jignesc prietenii și rudele. Domnul vicepreședinte, da? Domnul președinte, eu aș pune singură întrebare. Nu sunt domnului. Pentru cine vrem să facem monumentul? Pentru cei care lucrează sau pentru cei care mor? Trebuie că să discută mai mult de cei care lucrează. Pentru cei care au murit, din câte... Câți au murit? Dar noi vă pot spune, noi vă putem spune o singură, imediat, vă rog.
Putem lua în calcul câți bani Consiliul Județean Vrancea a cheltuit de-a lungul anilor cu repatrierea celor care au murit în afară. Este un respect față de aceștia, prin simplu fapt că trebuie să-i avem acasă. Legea sângelui este prezentată inclusiv în legislația română și iată, îi respectăm și vrem dintotdeauna să, chiar și în acel moment, să-i avem acasă. Dar mai departe, nu știu, rămâne de analizat. Vă rog, domnul Băsescu. Haideți să vă explic de ce am ajuns la această exprimare a acordului de principiu. Când am depus acest proiect pe 24 aprilie, e bine să știm că de la secretariat mi s-a spus un următorul lucru. Cu siguranță aprobările de la Ministerul Culturii vor dura undeva, nu știu, la 6-7 luni, pentru că mi s-a dat următorul exemplu. La 900 Mărășești, când am schimbat o plăcuță, da, de marmură, ar trebui să așteptăm undeva la 3-4 luni, da, pentru a avea acordul și autorizațiile necesare de la Ministerul Culturii. Și doamnele secretare au spus foarte, foarte deschis și chiar le mulțumesc acest lucru, pentru că eu am un impediment, vă dați seama, distanța și care ne separă undeva la 200 de kilometri, nu pot să vin de fiecare dată la secretariat. Și doamnele au fost foarte amabile de fiecare dată când ne-am sunat. Mi s-a spus, domnule consilier, e bine să obțineți acest acord politic înainte, pentru că nu este corect să muncim 6 luni de zile, să cerem autorizația necesară, după care să împlen, când va ajunge proiectul noastră, va fi respins. Trebuie să vă amintesc și domnul consilier Costan, și aduce aminte, luna mai, am avut o discuție după ședință cu domnul președinte Oprișan, care a fost de acord și care a îmbrățișat acest proiect. Puteți să întrebați personal, de asta am ajuns să cerem acest acord de principiu. O altă chestie, nu am înțeles-o, domnule consilier Ochian. Cum v-au recunoscut cetățenii străini că sunteți român, că n-ați intrat într-un supermarket? După vorbă, domnule consilier. Da? După limba română. Dar ce nu vorbiți în engleză? Sau? Dar cine nu vorbiți în română cu prietenii mei? Cum v-au recunoscut cei care au domnule consilier. Extraordinar. Eram cu încă doi medici primari cardiologi. Și-au închis ușa. Și-au închis ușa. Dar e atât de cunoscută, înseamnă că sunt domnul. Haideți să vă spun ceva. Deci, domnule, eu locuiesc la Roma și vreau să vă spun față de cazul mai larg. Dar îmi permite și nu putem să vă luăm în același lucru. Dacă ajuns să săriți de la mine la cazul mai larg, înseamnă că eu aveți o problemă. Vreau să vă spun. Se întâmplă niște fracturi logice. Dacă îmi cereți... Vă rugate să avem... Aș avea un singur lucru, dacă permiteți. E adevărat, au fost foarte multe probleme în diaspora. Să știți că... Domnul consilier, vă rog frumos. Da. Mulțumesc. Atunci când se întâmplă un lucru negativ, pentru că nu știți că nu stați acolo, domnule consilier, primii care plătesc suntem noi cei care locuim acolo. Dumneavoastră auziți de aceste lucruri după 3-4 zile, citiți în ziar, vă inetați domnului și plecați. Noi stăm acolo și avem primii de suferit și cel mai mult. Ați înțeles? Doi la mână. Ați spus la un moment dat că nu contribuim cu nimic. În economia națională. De ce cursul euro în luna august, când vin români acasă, scade? Puteți să-mi spuneți? Vă mulțumesc. A scăzut în august. Da, domnul consilier Răducanu. Totuși, n-aș vrea să începem o dezbatere despre diaspora și cât bine sau rău fac românii pentru România, românii plecați. Nu știu dacă putem să ne lansăm să facem astfel de supoziții, că unii fac bine, alții fac rău, să arătăm cu degetul. Din păcate, domnule consilier, țin să vă aduc aminte că noi stăm aici. Mulțumesc, domnule consilier. Da, domnule Costan, mă rog. Stimați colegi, cred că am deviat mult de la proiectul propus și cred că aceste discuții, cel puțin în acest moment, nu și-au locul și nu și-au rostul. Vom avea timp suficient ulterior pentru orice fel de discuții. Noi astăzi, dacă dumneavoastră ca majoritate veți fi de acord, exprimăm doar un acord din principiu, este doar un prim pas. Avem timp de aici încolo să faceți orice altă propunere, orice îmbunătățire, oricum veți dori necesar, pentru că aveți majoritatea în Consiliul Județean. Iar de votul care îl veți exprima dumneavoastră acum, consilierii majorității, ne va induce o apreciere asupra instituției, asupra Consiliului în general. N-aș vedea, vă rog frumos să mă înțelegeți, nicio rațiune pentru care am respinge acest proiect în forma aceasta. Dețineți puterea și îl veți putea corecta
în următoarele ședințe, oricunde îți dorim asta, fără nicio problemă. Dar nu avea nicio rațiune să ne opunem în acest moment. Iar discuțiile care s-au făcut acum în plen, nu cred că așa ne-au rostul, putem să le facem oricând, într-un alt cadru și cu toată prietenii. Mulțumesc, domnule consilier. Cu adevărat, nu dorim respect, dar noi vom aduce în continuare pe cei care, din nefericire, vor deceda și asta este în străinătate. Și nu vom cere nici respectul nimănui, doar ne dorim ca toți românii să fie acasă, inclusiv vâncenii noștri. În urmare, să pun la vot proiectul de hotărâre de amintiri. Cine este pentru? Împotrivă? Acel cuvântul? Vă rog. Domnul consilier, uitați-vă. Mulțumesc. Domnul consilier Bordoșan a afirmat că ar trebui mult măcar mulțumesc din partea Consiliului Județean cu Franța. Într-adevăr, sunt semeni de noștri care au plecat și au plătit scump, într-adevăr, nu numai ei, ci și cei care au rămas acasă. Dar nu uitați niciodată, de fiecare dată când cei rămași acasă au solicitat ajutorul domnului președinte Marian Popișan, l-au avut și în mod legal. Așa că nu numai un simplu mulțumesc ar rezolva această situație. Mulțumesc. Domnul consilier, repatrierea se trebuie în bugetul Consiliului Județean Vrancea. Dumneavoastră a fost împotriva bugetului întotdeauna. Dumneavoastră a fost împotriva întotdeauna. Iertați-ne. Deci, la fie, păi, bugetul se votează cu totul. Domnule președinte de ședință, noi am exprimat motivele pentru care am votat împotriva bugetului și ar fi o chestie de minimă politețe să nu ne puneți în sarcină mai mult decât ceea ce am exprimat. Bine. Supun la vot de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Acceptă cineva? Cu majoritate de voturi, proiectul de hotărâre a fost respins. La punctul 28, avem proiectul de hotărâre privind publicarea în format deschis a tuturor informațiilor publice pe site-ul Consiliului Județean Vrancea și a instituțiilor subordonate, transmiterea în format deschis a materialelor pentru ședințe, transmiterea trimestrială a rapoartelor de activitate a instituțiilor subordonate, fie domnul consilier județean. Dacă aveți observații. Domnul consilier Niepoi, vă rog. Mulțumesc, stimați colegi. Am depus acest proiect chiar cu gândul de a face chiar și munca noastră de consilier județean mai ușoară. Am rămas și plăcut surprins că este și un alt proiect care ține de transparență și, din punctul meu de vedere, e de bun augur să-l aprobăm și pe acesta, pentru că are legătură. Iar detaliile le-am explicat. Am citit referatul aparatului de specialitate și recunosc că am un dubiu. Se spune acolo că orice persoană cu rea intenție ar putea lua aceste documente, să le transforme, să le dea alte conotații și face să le publice ca și când ar fi din partea Consiliului Județean. Noi vorbim de documente Word, de documente Excel, care cineva cu rea intenție, într-o zi, o face fără să aibă documentul sursă. Știți, lucrați zi de zi, în Word, în Excel, e de ajuns să mă uit pe o altă pagină și îl reproduc. Nu asta este scopul. Scopul este să ne ajute pe noi, ca și consilieri județeni, să avem într-un format mult mai prietenos Excel, să putem da niște sume, să putem da niște ecuații. Unul la mână putem să și verificăm dacă lucrurile sunt conform calculelor. Și chiar putem veni în sprijinul aparatului de specialitate dacă face o eroare umană. Asta e unul la mână. Deci, cred, încă o dată spun, cineva, într-o jumătate de oră, hai, nu jumătate de oră, dar într-o oră, poate să reproducă referatul pentru buget, dacă vrea. Deci să nu ne temem de lucrul ăsta, că se poate întâmpla. Plus, se scrie în aceste documente vor fi publicate în forma lor inițiale, cu semnătură, cu ștampilă, cu tot ce trebuie. Deci nu poate cineva
să ia acel document Excel, să-l reproducă, pentru că sursa este cu semnătura, ștampilă și tot ce trebuie. Al doilea lucru, acele rapoarte, eu zic că sunt binevenite pentru noi. Pentru că putem, ori de câte ori, sesizăm ceva, o inadvertență, un lucru, putem să prelucrăm acel document și să-l transmitem instituției de la care a venit spre informare. Plus, știți, s-a creat chestia asta că Consiliul Județean nu este atât de transparent pe cât ar dori unii. Este un motiv să-l facem, pentru că sunt documente care pot fi cerute și nu stă în calea nimănui să le folosească. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, doamna, domnul consilier Lucan, vă rog. Da, domnul consilier, conform legii, format deschis înseamnă format printabil. Da? Am dreptate? Editabil. Nu editabil, printabil. Da? Am dreptate. Un document Word sau un document Excel nu se poate semna și ștampila în original. Acela este format PDF. Contra unei sume modice pe orice site dintre ăsta de softuri, puteți găsi un soft care să vă transforme PDF-ul în format editabil. Pe site-ul Consiliului Județean va fi pus probabil un document care și-l asumă cineva prin semnătură sau prin ștampilă. Un Excel sau un Word nu se poate asuma, decât dacă aveți semnătură electronică. Și mă îndoiesc că toți angajații Consiliului Județean ar avea semnătură electronică, pentru că vă dați seama ce ar însemna în buget să mă cerem bani și pentru asta. Deci consider că un format printabil, și așa cum ați spus și dumneavoastră, 5 minute pentru un operator foarte bun, își poate reproduce acel document pentru sine, să și-l opereze sau să își facă, să preia ideile dintr-un anumit document sau informațiile din acel document, este suficient. Așa că formatele PDF sunt foarte binevenite pe site-ul Consiliului Județean. Vă mulțumesc! Da, mulțumesc! Doamna secretară al județului, Carol Cadam, vă rog frumos. Doamna, domnule consilier, domnule președinte de ședință, vreau să fac unele precizări, și anume, există legislație în domeniu, avem inclusiv o strategie națională privind transparența instituțională aprobată în 2016, unde sunt precizate exact tipurile de documente ce se aduc la cunoștința publicului din oficiu. Poate site-ul Consiliului Județean este unul mai greu, dar absolut toate informațiile pe care legiuitorul ne-a impus, și credeți-mă, nu sunt puține, sunt foarte multe, se află pe site-ul Consiliului Județean. Forma însă în care, pe care dumneavoastră însă o solicitați, afișa mea aceea printabilă, nu se împacă cu prevederile legale. Pe lângă strategia națională, mai este încă o lege cu privire la reutilizarea documentelor întocmite de către o instituție. Reutilizare înseamnă că pot fi folosite așa cum ele au fost asumate, în orice manieră. De către jurnaliști, gratuit și pentru activitatea jurnalistică, fără niciun fel de problemă, fără acordul proprietarului intelectual al documentului, de oricare altă persoană, cu acordul proprietarului. Și acum să vă rog frumos, cu permisiunea noastră, să vă puneți în locul secretarului. Eu sunt secretarul județului și vă transmit că în proiectul noastră de hotărâre ați făcut referire inclusiv la proiectele de hotărâre ale Consiliului Județean și rapoartele de specialitate sau rapoartele instituțiilor subordonate. Nu puteți să interveniți pe un raport asumat prin semnătură de directorul instituției, spunând acolo că a greșit sau că dumneavoastră considerați la un moment dat la pagina 17 sau 20 că trebuia să mai scrie o frază. Fraza pe care dumneavoastră o considerați că ar trebui spusă sau greșoarea, evaluarea materială pe care ați identificat-o, trebuie să fie transmisă autorului documentului de așa manieră încât el să o ia la cunoștință și este exclusiv dreptul lui să intervină asupra documentului pe care l-a realizat. Asta e una cu privire la rapoarte. Proiectele de hotărâri. Ele sunt avizate doar de secretarul județului. În momentul în care eu vi le transmit dumneavoastră, dumneavoastră nu puteți interveni pe un document pe care eu l-am avizat de legalitate. Eu avizez inclusiv șâu și țuiul care e acolo. Metaforic vorbind. Orice propunere pe care dumneavoastră o aveți cu privire la forma sau fundul actului administrativ, care ia naștere de la momentul în care el apare ca formă proiect de hotărâre, se transmite secretarului județului și se dezbate în procedurile prevăzute de regulament și lege. În comisii, prin amendamente,
inclusiv repararea acelor erori materiale care s-au întâmplat, din păcate vor mai fi, că suntem oameni. Deci asupra unui proiect de hotărâre sau unei hotărâri a Consiliului Județean pe care eu o contrasemnez de legalitate, nu voi putea niciodată să dau semnătură să poată să fie transformat într-un document Word care să fie folosită în ce scop. Cum vă ajută pe dumneavoastră un proiect de hotărâre să fie transformat în Word și să interveniți dumneavoastră la articole pe el? Și trei, și închei. Tot ce ține de buget, doamna Pavel este aici în sală. Toate documentele pe care dumneavoastră le aveți legate de buget, ele sunt, sunt extrase din niște programe informatice, ele nu sunt în format Word, ele sunt doar listate, ăsta e motiv pentru care la serviciul de contencios nici nu există în format electronic acele documente, doar hotărârea în sine, iar ele sunt scanate. Deci nici măcar noi, funcționarii Consiliului Județean, nu avem acces la documentele economice ale Consiliului Județean, pentru că ele sunt parte din niște programe și softuri informatice care doar generează, atunci când li se dau niște ordine, generează anumite fișiere. Vă mulțumesc! Deci noi nu prea trebuie să știm ce conțin acel... Da, domnul consilier, se legăm, doamnă. Domnul secretar, ați spus mai devreme că toate documentele pe care legea vă obligă să le publicați pe site-ul Consiliului Județean se află pe site-ul Consiliului Județean. Am atras atenția și în plenul Consiliului Județean acum 3-4 ședințe și acum câteva luni personal domnului care se ocupă de site, că sunt foarte multe documente care nu se pot citi. Vă dau cel mai simplu exemplu și cel mai elocvent, că ne raportăm la conducerea CJ. Rapoartele de activitate ale președintelui Marian Oprișan pe ultimii 4 ani nu pot fi accesate. Declarațiile de avere și de interese ale președintelui Marian Oprișan nu pot fi accesate pe site-ul CJ. Am tablet aici, am spus și aici, domnule. Am spus de mai multe ori. Haideți să rezolvăm această problemă de transparență, pentru că proiectul colegului meu este legat de transparență. Am votat mai devreme, acum o oră, un alt proiect, transparență și integritate. Haideți să fim transparenți și să rezolvăm toate aceste probleme. Vă rog frumos, suntem juriști. Nu confundați transparența cu formatul editabil al unui document. Documentele care sunt pe site dumneavoastră le veți pare editabile. Haideți să nu, aici nu ne prostituați. Da, eu v-am spus așa, că transparența este una, asta înseamnă documentul pe care eu îl public și îl aduc la cunoștința publică, iar dumneavoastră vreți ca acele documente pe care noi le aducem la cunoștință publică să poată fi pervertite, să poată să fie în format editabil, oricine din lumea asta să intervină pe ele și să adauge un punct sau orice dorește. Despre asta discutăm. Transparența este una. Repet, transparența este una, iar formatul editabil al documentului care este publicat pe site-ul Consiliului Județean este cu totul altceva. Vă rog frumos. Din punctul nostru de vedere, toate au frumos. E legat de transparență, da? Domnul consilier Cătălin Ducan, vă rog. Da, legat de transparență. Aveți dreptate, domnul consilier, se pot prelucra acele documente și pot să apară la anumite locuri ca venind din partea autorului. Dar acesta se poate justifica cu formatul PDF publicat pe site, cu un print screen la ecran și face dovada că nu el a făcut acel document. Dacă noi punem pe site-ul Consiliului Județean documente editabile, acestea pot fi făcute aceștia pot face modificările pe site și nu mai avem dovada că nu noi suntem autorii acelui document. Domnul consilier, vă cheamă, vă rog. În loc să vorbim atât de ce nu trebuie făcut asta, mai bine încercați să mă lămuriți pe ele, nu sunt un tip foarte tehnic, de ce ar trebui să fie editabil. Cui ar folosi? Și de ce ar trebui să fie editabil? Da, în primul rând, ca să răspund la cealaltă afirmație, am scris și am spus că se va pune documentul oficial, original, scanat, ca și până acum, și forma editată. La ce folosește? La ce poate folosi acest lucru? Ca, nu știu, la Consiliul Județean se fac atâtea proiecte, da? Un alt consilier județean de la Covazna poate ar vrea să ia forma editabilă a unui proiect de al nostru de zice și da, să zice dacă e. Asta e una. Doi, pentru ce ține de date economice, mai ales că
Știți și dumneavoastră, mai ales la buget sunt înșiruiri. Aici nu știam că nu se poate. Eu aveam impresia din formatul, este un Excel care putea fi transmis. Pentru că este mai ușor să te uiți pe computer la un program Excel decât pe lucrurile și scanările care sunt transmise. Mai ales pe... Mai ales pe tablet. Vezi că vorbești prea mult. Iar orice document care va fi în format editabil poate să fie sursa inspirațională pentru un alt proiect, pentru altceva, pentru o modificare ulterioară și să facilităm acest lucru. Da? Iar cât privește rapoartele, este o mai bună formă de a lua decizii bune și corecte pe viitor. Mulțumesc și eu, doamna Răbdădeanu. Domnule consilier, atenție, avem o lege cu privire la reutilizarea informațiilor pe care o instituție publică le, da, este vorba de legea 109. Orice reutilizare a unui document, repet, în afară de presă, se face doar cu acordul proprietarului. Așa că X consilier de la județul Harghita nu va putea să ia în format print editabil un proiect de hotărâre sau o hotărâre, că nu îi impunem proiectele, doar hotărârile, să iau o hotărâre. Trebuie să o culeagă cu mânuța dumnealui. Altfel trebuie să ceară acordul Consiliului Județean. Da, mulțumesc. Domnul consilier Gianni Bolan. Haideți să fim o de informațiile publice sunt ușor de accesat. Ce ar fi ca, după ședința de comisie, pe scăreașa smoraje domnul Merite, modificăm ceva într-un preț, o frază, dar așa ajungem aici cu alt text, cu altceva. Mergem pe mâna specialiștilor de declarație. Da? Și cine face și desface. Nu are rost să ne complicăm cu ceva la care nu putea replice. N-am zis nimic de rău de termocrat sau corporatiști. Eu nu greșesc niciodată. Mulțumesc. Mulțumesc. Da, domnul Costan? Am înțeles care este atitudinea majorității față de un proiect care presupunea un mai facil acces al tuturor celor interesați vis-a-vis de și de toate documentele Consiliului Județean. Mi se pare o atitudine ușor paranoică să ne instituim că toată lumea are intenții criminale față de documentele Consiliului Județean și nu au altă grijă decât să le pervertească și încălcând legea să le folosească în sens negativ. Trecând peste aceste lucruri, consider că chiar și în lipsa unui proiect de hotărâre care să fie votat, Consiliul Județean ar fi dator cu mai multă transparență și cu ușurarea accesului la resursele Consiliului Județean, evident, în limitele legii. Nimeni nu a solicitat vreodată ceva care să exceadă legea. Pentru exemplu, rugămintea mea ar fi ca fiecare de dumneavoastră să luați la întâmplare site-urile altor Consilii Județene din țară. Nu mai vorbesc de site-ul Camerei Deputaților, Senatului, Președinției, Guvernului și așa mai departe și o să vedeți o diferență enormă de accesibilitate și de transparență. Măcar la, dacă ne vom raporta la alte Consilii Județene, vom constata că avem multe îmbunătățit la site-ul Consiliului Județean. Măcar atât să facem și dacă tot vorbeați de faptul că s-ar putea pervertea multe documente, proiectul de hotărâre care l-ați respins anterior, vă vom comunica și într-un format editabil și îl veți putea perverti și modifica cum veți dori dumneavoastră. Nu mai poate într-o ședință viitoare veți fi de acord, totuși, cu un acord de principiu pentru momentul dedicat diasporenilor care s-au pus în vizită străinătate. Da, mulțumesc, domnule consilier. Domnul consilier Cuvian, am văzut. Domnilor consilieri liberali, eu personal vreau să vă mulțumesc că ați votat proiectul de la punctul 23, aprobarea depunerii proiectului transparență și integritate în administrația publică locală în județul Vrancea. După ce acest proiect va fi finalizat și implementat, să știți că n-am nimic împotrivă să luăm în discuție proiectul dumneavoastră pe care l-ați propus. Nu mă așteptam să mă fie necesar. Și v-aș ruga, domnul Costan, ați făcut o afirmație urâtă la adresa noastră, cu privire la acea atitudine paranoică, v-aș ruga să vă cere scuze pentru aspectul ăsta. Nu. Mulțumesc, domnule consilier, dacă mai aveți. Da, domnul consilier Nețu. Da, am impresia că o parte din colegi trăiesc cu impresia că documente editabile
înseamnă să poată fi editat pe site. Nu are nicio legătură. El este descărcat editabil. Ce face fiecare cu el după aceea, oricum nu își asumă nimeni respectiva. Nu are semnătură, nu are absolut nimic. Nu intră nimeni pe site ca să modifice acolo un document, să ia cu cea și cu cea persoană. Ce vreți editabil dacă tot voi explica colegul Iepure la ce ajută? Domnul consiliat. Despre transparență, dacă vă uitați pe site-ul primăriei Bacău, o să găsiți cheltuielile zilnic afișate acolo, la leuți. Da, cred că. Da, mulțumesc, domnul consiliat. Domnul consiliat Beducanu, vă rog. Domnul consilier, să înțeleg că nu mai vreți să munciți, vreți dumneavoastră să descărcați proiecte de hotărâri după site-ul Consiliului și numai să introduceți din partea grupului consilierilor liberali, nu? Altfel, deci, vă rog frumos să nu las, eu mi-am cerut scuze că v-am dat înapoi cuvântul atât. De ce nu sunteți de acord cu formatele PDF care sunt asumate? Fiecare document care va fi pe site-ul Consiliului Județean va avea un format PDF. Nu am spus să se editeze pe site, dar neasumându-și nimeni acel document, un Word nu se poate asuma decât cu semnătură electronică. Un Excel la fel. Doar PDF-urile pot fi scan după ce a fost documentul semnat și ștampilat. Deci îl asumă cineva. Lăsați formatele PDF pe site, le aveți spre consultare, aveți de adus asupra acelui document adăugări, veniți și o faceți pe cale oficială către autorul documentului. De ce să luăm ordul? Facem munca mai ușoară pentru cine? Cererile bănuiesc că sunt în format editabil pe site-ul Consiliului Județean, dacă nu mă înșel, și formatele declarațiilor de avere și interese. Le puteți descărca editabil. Cele la care dumneavoastră aveți de completat. Și noi, de altfel. Nu cred că hotărârea Consiliului Județean, numărul una de astăzi, 1, 2 sau 25, trebuie să fie în format editabil pe site-ul Consiliului Județean, pentru că alt consilier din alt județ să poată să-și copie respectiva hotărâre. Și ce să-i facă dacă o copie? Scrie cu plumb. Da, domnul consilier, vă rog. La articolul 2 de la acest proiect spune așa, toate documentele transmise consilierilor județe în vederea fundamentării deciziilor acestora din cadrul ședințelor vor fi transmise în format editabil. Mă ajută pentru că dacă pe mine mă interesează un cuvânt, o informație din respectivul document, am posibilitatea să-i dau căutare cu search. Sunt cazuri, nu acuz acum pe nimeni, dar sunt cazuri în care PDF-urile mi-au venit răsucite, da? Și sunt câteva sute de pagini. Să găsește, să cauți acolo o anumită informație este mult mai greu. Corect, aveți dreptate. Aveți dreptate, domnul consilier. Dintr-o PDF costă 17 euro, vă rotește toate paginile dacă aveți nevoie și acceptă și să începe. Mulțumesc, domnule consilier. Să pun la vot proiectul hotărâre. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Dacă se abține cineva? Cum am votat de debat pe acel lucru care nu este scris? La punctul numărul 29, avem proiectul de hotărâre privind organizarea festivalului Zilele Turismului și Tradițiilor Vânceni. Dacă tot trebuie, da, domnule, vă rog. Festival, așa a fost denumit, nu neapărat e tablatura care am gândit-o și ce am transmis în proiectul de hotărâre sau în propunerea mea pentru acest proiect. S-a discutat de Bacchus, nu mai am să spun prea multe, dar din punctul meu de vedere, și este și o zicală, sub umbra nucului nimic nu crește. E clar că Bacchusul este targetat pe ceva anume, are câteva domenii principale, iar restul sunt la, să vedem, și tradiții din Vrancea, și tradiții în alte zone, și producători locali, nelocali. Propunerea mea, și n-am făcut-o să credeți că m-am gândit, hai să mai facem un festival. Am văzut un exemplu la Arad, de festival, bine, festival, la fost denumit festival, de un eveniment prin care, și cu costuri foarte mici, prin care fiecare comună și-a amenajat un stand în Arad,
pentru a funcționa un stand, pentru promovarea comunei, pentru promovarea producătorilor locali, pentru promovarea anumitor tradiții care sunt motorul acelei comuni. Acest eveniment, stimați colegi, nu are legătură cu Bacus. Nu are legătură cu ce se întâmplă acolo și care ar trebui să fie intenția Bacus. Este ceva separat, este ceva care se va face pe un acord între producători și UAT-uri, fără costuri pentru Consiliul Județean. Haideți să încercăm o dată să vedem dacă altceva poate să meargă. Haideți să încercăm. Da. Domnul consilier, vă rog frumos, haideți să lăsăm domnul consilier să termine, da? Sunt producători, sunt oameni care fac anumite lucruri în județul Francea, care ar fi dispuși să-și promoveze acele lucruri și să nu stea ca Consiliul Județean să-i plătească ceva ca să-și poată expune în, într-un format cât de cât frumos, cât de cât integrat și care poate să aducă ceva la un moment dat. Asta tot. Nu a fost un festival, nu a fost pur și simplu a aduce lucruri din județul Vrancea la cunoștință într-un format mai acceptat. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Da, domnul consilier Răducanu, vă rog. Ca să fiu de acord cu dată și eu, colegii liberali, noi, grupul consilierilor PSD, ne opunem vehement cheltuirii banilor publice, așa aiure. Nu? Așa spun colegii liberali. Deci vehement ne opunem. Îmi pare rău să vă spun, dar nu cred că ați fost vreodată la Bacus, în afară de vreo domnul Irimia și domnul Iepăr, cu ceilalți nu m-am întâlnit, îmi pare rău. Sunt standuri tradiționale la Bacus, producătorii din Vrancea pot veni să-și promoveze produsele. Dacă vreți să sunați, că probabil aveți cunoștințe la Negrilești, au avut întotdeauna producătorii de caș, standuri tradiționale. Meșterul nostru, pe care l-am dus inclusiv la Palatul Parlamentului, la Forumul Româno-Chinez, singurul om din Vrancea care mai fabrică măști din Nereșu, permanent a avut stand tradițional la Bacus. Turismul a fost promovat prin aceste, prin promovarea, de fapt, a tradițiilor din județul nostru, ca oamenii care vin invitați în țară și în străinătate la acest festival să poată să vadă și să... E până la urmă alegerea lor să, dacă optează, să viziteze aceste zone pentru a vedea viața rurală în județul Vrancea. Nu știu dacă încă un festival ar mai fi de folos în condițiile în care dumneavoastră vă opuneți și organizării acestuia. Mulțumesc, domnule consilier, da, domnul consilier Burdușa. Da, mă scuzați, domnule consilier, că vă adresez o întrebare. Ați vorbit de numărul turiștilor care vin în județul Vrancea. Știți care a fost incoming-ul anul trecut? Turiști străini în județul Vrancea? Vă mulțumesc. Turiști străini în județul Vrancea? Nu vă puteți spune câți turiști străini au fost? Câte nopți au fost? Ne calculăm exact. Nopți, câte au fost? Dumneavoastră sunteți operator de turism? Dacă mă lăsați pe cate, da. Eu zic să nu mai luăm microfoane, facem un dialog, dar nu vă că tot îmi las cu voi. Nu, vă rog frumos, păstrați o disciplină. Și atunci, da? Vă rog, nu mai luăm microfoane. Domnul Răducanu, vă rog. Dacă mă lăsați până la ședința următoare sau cel mai târziu mâine, puteți fi sigur că pot să vă dau o cifră exactă a cazărilor turiștilor străini în Vrancea. Nu știu dacă vi se datorează lucrul ăsta dumneavoastră sau dacă vreți să vedem pe perioada cât este festivalul Bacus, câți turiști străini sunt cazați în Vrancea. Și atunci să vedem cui se datorează de fapt acest lucru. Domnul consilier Bucuianu, vă rog. Inițiativa grupului de consilieri liberale este lăudabilă. Este frumoasă. Dar am o întrebare. Am înțeles că principalul artizan este domnul Iepure, da? Al acestui proiect. Am o întrebare. Dacă v-ați gândit la o formă, fie că se numește festival sau o altă formă, spuneți-mi, vă rog frumos, la ce tematici turistice v-ați gândit? Vă rog, domnul consilier, să răspundeți. În proiectul care l-am depus inițial, am făcut
sau îmi doream un demers prin care Consiliul Județean să transmită UAT-urilor și altor organizații din domeniul turismului intenția de a organiza un astfel de eveniment și să primim un feedback cu privire la cum ar trebui să arate. Același lucru ar fi trebuit să rezulte din acest feedback dacă în comunele din județul Vrancea sunt destul de multe zone turistice care să atragă efectiv persoane care să vină aici. Eu am fost la cadrul general, am vorbit și de turism, am vorbit și de tradiții și de produse locale, produse tradiționale, astfel încât să se creeze o simbioză, iar persoanele și chiar focșănenii să cunoască în mai detaliu ce anume poate oferi județul Vrancea. Pentru că poate un focșănean să se ducă la Năruja, pentru că eu, spre exemplu, nu știam până acum puțin timp că este un centru de echitație. Da? Și așa mai departe. O cunoaștere a județului nostru printr-un astfel de eveniment poate să ducă la cel puțin oameni din Focșani și Vrânceni să-și viziteze un pic mai mult județul. Da? Cel puțin. După aceea putem să discutăm dacă generăm și turiști, dacă generăm și interes pentru cheile Tișii, să-i dau un exemplu, care e o zonă foarte frumoasă, dar nu prea sunt foarte mulți turiști acolo. Și de aici putem să rostogolim un bulcăre de zăpadă. Dar rămânem la ideea că prezentăm tradițiile la Bahus și nu putem să încercăm măcar să discutăm despre altceva. Mulțumesc! Mulțumesc și eu! Să pun la două punctul de hotărâre. Foarte. Domnul Irimian, că am vrea una scurt. 10 secunde. Fără nici cea mai mică ironie, mă bucur că există un dialog între consilieri și opoziție. Mă bucur că foarte mulți consilieri, colegi, PSD, au luat cuvântul astăzi și astfel am putut face schimb de idei, oamenii își pot face o părere vis-a-vis de proiectele care se discută aici. Și dacă de cele mai multe ori criticam pe Marian Lucrucean că lipsește de la Științele Consiliului Județean, iată că am găsit și o parte cu lucrurilor. A lipsit astăzi la Știința Consiliului Județean și am avut un dialog mai profund între noi. Ai o problemă. Vă rog. Domnul consilier, eu cred că nu mi-ați răspuns la întrebare. Răspunsul este, are cu tot o altă concluzie. Da. Eu consider că acest proiect de hotărâre este ambigu, total, general, zilele turismului, zilele tradițiilor. Haideți să organizăm și Festivalul Femeilor Frumoase, că slavă Domnului, nu duce în lipsă în județul Vrancea, Festivalul Samba și așa mai departe. Dar știu, cu cineva la Constanța. Eu zic să ne mai gândim. V-am spus, ideea este totală, ore luăm, ore discutăm, ore punem pe ordinea de zi a Consiliului Județean și dacă, într-adevăr, va avea o consistență, cum a spus, cu temate și cu risc și mai departe, o putem lua în considerație. Mulțumesc! Mulțumesc și eu! Pot să refac acest proiect și cu argumentele de astăzi. Mulțumesc! Mulțumesc, domnule consilier! Supun la vot proiectul de hotărâre amintit. Cine este pentru? Am un patru ghibă? Vă rog, domnul consilier, cu majoritate de voturi, cred că voturi a fost respins. Doamne și domnule consilier, revenim la punctul 1, proiectul de hotărâre privind modificarea componenței Comisiei Paritare pentru întocmirea propunerilor de atribuire a serviciului de transport public județean prin curse regulate și validarea componenței acesteia. Comisia de validare, vă rog să-și intre în rugăciune. Să vedeți ce n-ar fi.
Thank you.
Să-mi ceva să-mi ceva.
Absolutely, yeah.
Dacă este un interviu
Numărul membrilor de desemnat 4, candidaturi depuse 4, voturi valabile exprimate 28, Balcan Alin 27 pentru 1 împotrivă, Mărăscu Valerica 27 pentru 1 împotrivă, Cârjan Mihai 27 pentru 1 împotrivă, Tudor Oana Maria 27 pentru 1 împotrivă. Semnează membrii comisiei. Mulțumesc! Supun la vot proiectul de hotărâre în integralitatea sa. Cine este pentru? Împotrivă? Să abține cineva? Cu unanimitate proiectul de hotărâre a fost adoptat. Domnule Guveanu, vă rog să dați și ține procesul verbal al comisiei cu referire la rezultatul votului secret exprimat pentru proiectul de hotărâre privind desemnarea unui membru titular și a unui membru supleant din cadrul Consiliului Județean Vrancea în Consorțiul Regional de Inovare. Persoane în funcție cu drept de vot 33, prezenți la vot 28, numărul membrilor de desemnat 2, candidaturi depuse 3, voturi valabile exprimate 28. Domnul cel mare Ionel, 17 voturi pentru, 11 împotrivă. Epure Alexandru, domnul Epure Alexandru Ciprian, voturi pentru, 11 împotrivă, 17. Și domnul Cristian Dănuț, voturi pentru, 17 împotrivă, 11. Semnează membrii comisiei. Mulțumesc, domnule consilier. Supun la vot proiectul de hotărâre în integralitatea sa. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Domnule Guguianu, vă rog să dați și ține procesul verbal al comisiei cu referire la rezultatul votului secret exprimat pentru proiectul de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Județean Vrancea în Consiliul Administrației al Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Elena Doamna Focșani pentru anul școlar 2017-2018. Avea ceva de scris. Prezent la vot 28, numărul persoanelor de desemnat 2, candidaturi depuse 3, voturi valabile exprimate 28. Domnul Atarcicov Adrian, voturi pentru 17, împotrivă 11. Domnul Bălan Doru Ceani, voturi pentru 17, împotrivă 11. Și domnul Bostan Liviu, voturi pentru 11, împotrivă 17. Mulțumesc! Mulțumesc, domnule consilier! Supun proiectul de hotărâre în integralitatea sa. Cine este pentru? Împotrivă, dacă se abține cineva. Cu unanimitate, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Doresc să se consemneze că la ultimul proiect de hotărâre, ultimele trei prezenții am fost în sala 27 de consilier. Mulțumesc. Doamnă și domnul consilier, reprezentându-se punctele înscrise pe ordinea de zi, declar închis lucrurile de ședință ordinară a Consiliului Județean Vrancea de astăzi, 20 septembrie 2017. Mulțumesc. A spus cum votează. La votul deschis. La votul deschis. La votul secret. A fost la votul deschis la lecție. Da, a fost la votul deschis. Nu la votul secret. La votul deschis.